Stimată audiență, doamnelor și domnilor, vă invit în sală. Conferința începe în timp scurt.
Stimată audiență, doamnelor și domnilor, vă rog să intrați în sală, să vă așezați la locurile dumneavoastră, deoarece conferința informativă de astăzi a început. Vă salut încă o dată, doamnelor și domnilor, stimată audiență. Mă numesc Daniela Vizitiu și astăzi voi conduce această conferință. Sper că sunteți bine și pregătiți să primiți o doză importantă de informații utile. Astăzi, alături de speakerii noștri, vom afla cum inovațiile din domeniul energiei regenerabile pot transforma nu doar mediul de afaceri, ci și viitorul economic al țării noastre. Vom discuta despre exemple concrete, pași de urmat și impactul pe termen lung al acestor investiții. Iar mai întâi de toate vom cunoaște și vom auzi pe Vladislav Papanaga, omul care a transformat industria securității din Republica Moldova. Este în afaceri de peste 25 de ani. În 2002 a pus bazele holdingului Security Group, un nume care astăzi domină piața sistemelor de securitate. Acum fiecare a doua cameră de supraveghere din țară poartă semnătura companiei sale, iar peste 148 de scări din 46 de complexe rezidențiale sunt protejate anume de echipa sa. În 2016 și-a extins afacerea în România cu brandul Azitrend, iar în 2020 a deschis la Chișinău Vara. Probabil toată lumea cunoaște, un oraș acvatic, distractiv pentru întreaga familie. Tot acolo, clubul de noapte Bora Bora atrage mii de vizitatori. Iar din 2022, prin Energy Security, omul de afaceri construiește stații fotovoltaice, atrăgând totodată și investiții de peste 6 milioane de euro pentru companiile locale moldovenești. Astăzi, la această conferință informativă, vom discuta anume despre ultima afacere a domnului Papanaga, și anume stații și parcuri fotovoltaice. Această revoluție în energie electrică se conturează tot mai mult în Republica Moldova, datorită implicării conducerii noastre și managerilor Energy Security în această, să spun așa, fenomen.
Formarea unui dialog constructiv cu clienții de astăzi și cu viitorii clienți este foarte important. Tocmai de aceea, prin dovezi și exemple concrete, veți înțelege mai bine cum inovațiile și investițiile în tehnologiile verzi pot revoluționa business-ul moldovenesc. Așadar, vă invit să vă îndreptați atenția către ecran unde CEO Security Group, Vladislav Papanaga, a pregătit un mesaj special pentru dumneavoastră. O eroare tehnică, stimați colegi. Echipa încearcă să repare această eroare tehnică. Довериться профессионалу. Сегодня мы будем с вами разговаривать о том, как найти деньги, о том, за какое время окупаются проекты и как эти проекты сделать с умом. Много интересного сегодня будет, также нетворкинг сегодня. Я рад вас всех сегодня приветствовать в этом прекрасном солнечном зале. Меня зовут Владислав Папанага, и я являюсь SEO, управляющим уже на протяжении 20 лет группы компаний Security Group. Сегодня вместе с нашими партнерами, такие как маститые бренды номер один в своих отраслевых решениях, это компания Longi и Huawei, мы проведем семинар под общим названием «Зеленая энергетика и прибыль» и возвращаем то, которое должно послужить нам минимум 30 лет, потому что солнечные парки отрабатывают этот срок. Соответственно, вы не имеете права сделать ошибку и должны довериться профессионалам. Сегодня мы будем с вами разговаривать о том, как найти деньги, о том, за какое время окупаются проекты и как эти проекты сделать с умом. Много интересного сегодня будет, также нетворкинг. Сегодня здесь присутствуют компании, которые поделятся с вами историей успеха, а также присутствуют и банки, которые готовы выдавать кредиты. Поэтому все вместе – это один большой uspeh. И я рад, что вы сегодня вместе с нами здесь. Я рад вас всех сегодня приветствовать в этом. Mulțumim, Vladislav Papanaga, mereu deschis către dialog și colaborare. Și am onoare să invit primul speaker din această zi. Este vorba de Gheorghe Sandalci, director regional de vânzări Europa de Est, cu experiență în industria fotovoltaică, cu diverse experiențe în această zonă avantajoasă în inginerie electrică și electronică, manager pentru Balcani și țările CSI, unde abilitățile comerciale trebuie combinate cu experiență tehnică. Vă prezentăm viitorul energiei solare cu tehnologia avansată Longi. Hello, welcome everyone. So I'm from Longi, and we are here. We are ready to be here with my colleagues, Mr. Rafael, Ms. Carolina. I'm not good at that kind of presentation stuff, so after me, Rafael will seem better than me. So I will just have a small speech introducing Longi. So we can actually start with our slides. Thank you. So today we will have a presentation about our HPVC technology, what's the advantage of this technology, IMO X6 and IMO 7 series. Mr. Rafael will talk about what is the advantage of our back contact product, like with numbers, with comparisons of the other technologies. So I will just introduce Longi Solar a little bit.
So, what is Longi? Longi is founded in 2000 as only silicon wafers product producer. So it's like after 14 years, Longi started to produce solar modules also, because we have advantage to start from scratch to end product. So after 7 years, we already also started with hydrogen power in our Malaysia factory. So we have, last year, we had 85 gigawatt of wafer production and 45 gigawatt of solar module production. We have more than 70,000 employees. So we are working from several places, like they are from Poland, I am from Istanbul, our general manager is from Prague. So, and yes, this is bankability report of Longi. In solar industry, what you have to focus is bankability, because it's kind of long-term project, it's at least 20 years project, so you need to have your contact in future. 10 years later, maybe I will be not in Longi, maybe no one will be, but Longi will be there, so you need to focus on that rather than new trends. So this is our milestones when we started polycrystalline, monocrystalline, or PERC technology, bifacial half cut. So every year we are trying to change our technology, increase our technology. We are kind of innovative company. Now we are one of the first back contact technology producer also. Rafael will show you better. So that's my part. Thank you. Okay. Thank you very much, Gencar, for this introduction of Longi. I want to mention that it was one of the first Gencar presentations, so I really congratulate you for this introduction. Let me maybe swiftly jump backwards to the history of Longi. I will step by step show you a couple of key milestones that we had in the previous years. So basically, what I would like you to focus and what I would like to show you is that we are in the constant development of new technologies. So as one more thing which is worth to remember, Longi was always deducted only to monocrystalline products. Even though we started our company and the production of our PV models in 2014, we already focused only on the monosilicon PV models. So, as you can see, 2015 monocrystalline products, 2016 HM1. It was our first technology. It was a PERC technology. Probably all of you know the PERC technology because it was quite dominant on the market till a couple of years ago. Then we had a bifacial PERC. It was a little bit curious for me to see that firstly, there was a bifacial product, and then after next year, we introduced half-cut PV models. In 2019 and in 2020, as you can see, we introduced two standard wafer dimensions, M6 and M10. And 2022, this is a year I want you to focus more about, because it is the HPBC technology, which we will talk mostly today about. Okay, so a little bit history of the PV industry. The very first generation of the PV models were based on the BSF technology. It's called back surface field. They invented it in 1973, as you can see here. Then PERC in 1982 was invented. Next, we have a TOPCon on this slide. TOPCon models, which are very, very, very popular now, the technology was invented in 2013 only. So the technology itself has only 10, 11
years. It's not so good researched, let's say, and we are already having 25 or 30 years of the warranty for this technology. In comparison to other technologies, as you can see, they had like 30 or even 40 years from the invention to the going on the market. They are mature and they are much more researched. So keep in mind that TOPCon is a very immature and very young technology, and we still do not know what will happen to this. Then in 1990s we have HLT, and 1975 IBC. What is the IBC? IBC is interdigitated back contact, and this is the part of our HVBC technology, back contact. This is very new technology, and it's very special. It doesn't have any bus bars in the front. It has a pure black appearance, but we will talk about this today. So, as Longi, why we decided to go with the back contact, not as the majority of the market with the TOPCon technologies? Due to the fact that you have it here on this slide. So basically, back contact technology is the most promising one. Its theoretical maximum efficiency is up to 29.1%, where no other technology can reach such point. That's why Longi decided to go this way. Here are some examples of our world records efficiency of the cells, and it's not like this we didn't research TOPCon or HLT. It just, we had on our hands, as you can see, 2021, we were researching N-type TOPCon, P-type TOPCon, then in 2022 we researched HLT technology. So basically we were looking for the best technology to offer to the market. And what was the outcome? So basically, this is just a hint for you. We reached more than 33% with the special tandem perovskite solar cell, also the most efficient in back. But what I wanted to say is, if we will go back to the 2021, you will see that we had world records in P-type and N-type technology. And here in 2021, we also had a technical breakthrough in the back contact technology. So 2021 was very, very important year for us, because on our hands we had an N-type TOPCon and also back contact technology. And having both of these technologies on our hands, we decided to go with the back contact due to the fact that, as I already told you, it has much more potential for the future. And that's why we deducted from the TOPCon technology and already started with the back contact one. I think we have this different presentation because I think I sent another one. Okay, nevertheless, we will proceed with this one. So, basically, back contact is a platform. What does it mean that it is a platform? So, you can build different cells technologies on this platform. So, one crucial thing about this technology is that it doesn't have bus bars in the front. It doesn't have any bus bars, so I will now show you how the cell looks like. It has a pure black appearance, as you can see. There are no bus bars, there are no grid lines. It looks like this in the PV model. You even can see the PV model, which has
there in the back. You won't spot any bus bars. So how we transfer the electrical energy in this technology? All of the bus bars, all of the electrical circuit is hidden under the cell. You can see that every bus bars, every electrical circuit is on the back side. So I will now pass it to you. One thing from my side, I will need it later, so I need it back. And so going further, so we have something different. Now, can I check? Yeah. Okay. So let me check. Yeah, it looks like this one. I can already see. So yeah, world records. You have seen the world records 33.9, but it was updated already to 34.6% for the tandem perovskite silicon cell, and more than 27% for the HOT with the back contact cell. This I already told you about, this one as well. So, how it looks on the market? Is a back contact really the future of PV modules technology? So, as you can see on this slide, PERC technology, it is barely handling 22% of efficiency. Then we have a TOPCon and HLT. They are having problems to break the 23% efficiency threshold. And on the top, you have back contact, which is already breaking 24% of efficiency. So modules which are using back contact technology, which you have on the hand, please, you can, let's say, pass it to other audience as well. Back contact technology is already breaking 24% of efficiency and going further. So, going back to this DC platform, as I already told you, this is just a transfer of the old electrical circuit to the back of the cell. So, based on this, we can build the new cell on this platform, and we can combine different technologies. We can, for example, take a reflection from the PERC technology and combine it with the TOPCon passivation and mix them together. And to be honest, this is what we are doing in this HPBC technology. We can even use the heterojunction amorphous silicon passivation as well in the cell. Okay, so now a little bit about the product. To be honest, HIMO7 is a pure TOPCon module. I have it here, TOPCon cell. What is different? You will spot it. It has a bus bars as well in the front and in the back as well. So now I will pass this TOPCon cell to you. Please, if you can, just pass it forward as well. So, HIMO7 is a TOPCon technology. Here are two products which are available. We will focus on this big one. So, LR772 8GD power pins from 585 to 620 watt peaks. Temperature coefficient minus 0.28% per Celsius degrees. Maximum efficiency up to 23%. Very, very good B-facility factor of 80%. Weight, a little bit more than 30 kilograms. Silver frame in the standard 12 years of product warranty and 30 years of the productivity warranty. So, it combines the high technology of HPDC. So it is a little bit different than the HPBC, which is this back contact. So HIMO7 is a product for big scale investments. It's
is dedicated for the big utility solar farms. HPDC stands for the hybrid passivated dual junction cell. It's quite hard to translate it, I think, but I will describe it a little bit as well. So we are also having this their smart multi-busbar system, very high efficiency in the TOPCon industry, so 23%, and quite good reliability of these products. So the cell is made from the PN junction, N-type wafer, and the high and low junctions with ultra-thin recombination layer. So, in the simple words, it's just an N-type TOPCon model, HIMO 7. Okay, so going further, SMBB. So SMBB technology of the busbars is just double the number of busbars from MBB. So we have like 18 special busbars and only 0.25 millimeters of the thickness of these busbars. But this improves the current transmission in the cell. So it doesn't have so much losses as in the previous technology of MBB. It also helps a little bit with the microcracks because more grid lines in the cell result in the better reliability of the cell itself. Here the warranties, so we have the 1% of the first year degradation and 0.4% of the annual degradation for this product. Of course, as I already told you, this product is a bifacial, so we have two glass, one glass in the front, one glass in the back, and two layers of film and the cell inside them. It creates very good water vapor barrier. Just to be, let's say, informed you, is that TOPCon and especially N-type TOPCon are very fragile to any humidity. They are very fragile to water vapor, which can go inside the PV module. So we need a really good film, we need really good insulation of the module to not degrade the cell. Okay, and now going to the HIMO X6. HIMO X6 is a little bit superior technology, so we will talk about it now. This technology, so X, you should remember that X stands for this special back contact technology. So now we have a couple of families, let's say in the HIMO X6 version. We have Explorer, which is the classical choice. It's like a standard PV models. We have a Scientist as well. So we have a Scientist family, which is dedicated for the best efficiency and best power bits of the PV models. We have a Guardian with a special enchantments in the PV models, but we will skip this family today. And we also have an Artist, which is mostly focused on the aesthetic part of PV models. So basically, in the Artist family, we have all full blocks models. Alright, so next slide. What is different between TOPCon or PERC and the back contact? This one you could already see if you have those cells on the hand. So in the I will jump here. So in the back contact cell, you won't spot
any bus bars in the front. It has pure black appearance. No grid lines, no bus bars, nothing. And in the top converter, you will see these silver grid lines on the front. So HIMO X6 is very aesthetic product. In this series, in the Explorer family, we have 4 propositions. We have a full black proposition, we have a standard white glazing one with a small frame, so 54 cell. We have a 66 version, which is the medium choice between small and big products, and as well we have 72 cells. What is special with the full black? In the standard, it comes with a 25 years of the product warranty and productivity warranty. So you have 25 of 25 years. If we will speak about these products with the white glazing, so with these white spaces between cells, they come with the 15 years of the product warranty and 25 years of productivity warranty. In the scientists, we have only 2 sizes, so 54 and 72. As I said, scientist family is dedicated for the best efficiency, so the highest power bits. And what is different with the Explorer family is that this, let's say, smaller model with the white glazing comes with 25 years of the product warranty as well. So, about the productivity, all of those PV models have 25 years of the productivity warranty, and the first year degradation is up to 1.5%, and then annual degradation 0.4%. So what is the outcome after 25 years? It's almost 90% of the first year power. So after 25 years, it is warranted that your PV models will not operate less than 88.9%. It can only be better. And this is the comparison between what we call full black and the real full black from Longi. This is this change, this is this revolution, to be honest, in appearance. So we are transferring all of these bus bars in the back, so you have no reflection almost at all. It's just pure black plasma screen in the front. So what is this technology about? Firstly, due to the fact that we get rid of the whole electrical circuit from the front of the cell, we have much better light absorption. So we have no reflection from these bus bars. All of the rays can enter the cell. So if more rays are entering the cell, we have as well better photoelectric compensation, because we have a higher chance to produce the electricity from the rays. And last thing, better electric transmission. So, if the people who are working in the electric industry will probably know that if we are heating the electrical circuit, its resistance grows, its resistance gets higher. So if resistance is getting higher, we have as well higher losses. And this is what is happening in the standard PV model, because it has the exposed electrical circuit on the front of the PV module, and it's heated up by the sun. So, in the back contact technology, we are hiding the bus bars. Okay, not this one, but okay, that's fine. We are hiding all of the bus bars in the back, where we have a constant shadow, so it's not heated up. It's also on the side where you have air circulation, so it's also cooled. That's why we have a better electric transmission as
Well, all of these tiny things, these teeny features, are scaling up to the better efficiency of the PV model. So, how this technology really looks like from the inside? So, at the top, we have an anti-reflective coating and passivation layer. This orange one is a passivation layer. So why do we need the passivation layer on the top of the PV model? So in standard, you have a bus bars on the front, which can collect all of the electrical energy which is going up in the cell. But in the back contact technology, we don't have these electrodes on the front of the cell. So we need this passivation layer, which is on the top of the cell, to push electrons down, so we can collect them in the downside of the PV cell, as you can see here, because we have plus and minus electrodes on the back of the cell. Then we have the whole gray area is a P-type cell, because in this HPPC technology we are still using P-type cell. Then we have a tunneling oxide passivation, which is, to be honest, featured from the TOPCon. Tunneling oxide passivation is the best feature from TOPCon technology. Then, to enhance a little bit electric transmission, we have a polysilicon layer and another anti-reflective coating on the back side of the cell. So why do we need a reflective coating on the back of the cell? So if any ray is going down to the bottom of the cell, we are reflecting it back to the cell once again. And to be honest, this feature is from the PERC technology. So that's why previously I told you that our HPPC technology combines back contact platform, PERC feature, and as well TOPCon feature together. Alright, going further. And it results with the superior efficiency of the PV models. As you can see, 23.3% of the efficiency up to, and in comparison with TOPCon or PERC. In the same area, we should be able to put 5.4% more power than PERC installation and 1% more power than TOPCon. But I want to underline one thing. Now I'm telling you about raw power of installation, not energy gain from it. So, how it is with the energy gain? It is something totally different. So here we have some simulations from the PV system. Then I will show you the real use cases as well. So, with the PV simulation, it occurs that on the south orientation, we have more than 2% energy gain than TOPCon models with the same power bin, and I want to underline the same power bin. But if we will go a little bit backwards this slide, I told you that on the same area we should be able to install a little bit more power. So if we will combine a little bit higher power model of Longi to TOPCon with a little bit lower power bin, the difference is going more than 4 and 5% of energy gain in average. And this is the south orientation of the installation. What about east-west? In east-west, we have even higher differences of energy gain. So, as you can see, more than 30% where we are comparing the same power bins, and more than 6% where we are comparing a little bit higher power bin of Longi models to TOPCon model. Alright, so why we are having this better efficiency and better energy gain?
So I can see the cell is already here, and now I can show you the way. So, if we can imagine sun rays shining on this, let's say, cell, if they are shining directly, like this, the shadow generated by these bus bars is very little, as you can see here. If those yellow lines will shine directly on the bus bar, the shadow generated by this bus bar is very little. But if you can imagine sunset or sunrise, the angle of the rays is like this. The angle is very small. So the shadow generated by this bus bar will be much bigger. So that's why TOPCon or paired models are generating much less energy in these extreme hours, like in the morning or in the evening. And how about this back contact technology? So due to the fact that we don't have any bus bars in the front, we don't care if the sun is shining like this, or like this, because almost all of the rays can enter this cell. Alright. And going further. So, I already told you about this sun rays enchantment. Then we have a better performance under weak light as well, because it's also connected to this getting rid of the bus bars in the front of the cell. But also, we have excellent temperature coefficient of our PV models. It's only 0.28%, but it can be, let's say, comparable with the TOPCon ones, to be honest. But I will show you that in real tests, in real data, there is some difference. But we'll go to it. So, I already told you that we will talk a little bit about the real use cases. And in the real use cases, the average gain between 3 months in the south orientation installation is that the outcome of comparing the back contact HIMO X6 and TOPCon is 1.28% of the energy gain for back contact. But we also have a different use case, full south orientation, and I would like to focus a little bit more on this one because it is much more detailed. So average energy gain for the HPBC more than 2% versus TOPCon and more than 14% versus PERC. And no matter what day, if it was cloudy, it was either it was sunny or a rainy day, in all of these days, back contacts or HIMO X6 generated the most energy. So now, I already told you that back contact, so our PV modules are operating much better in these extreme hours, like in the morning or in the evening. So what is the difference of energy gain? So you can see on 6 a.m. the energy difference generation is 20% within this hour. TOPCon versus HPBC. 7 a.m. more than 7% more energy generated by the installation based on this back contact technology. 5 p.m., 6 p.m., 8.5, 16% more energy generated on the installation based on this back contact technology. It's a huge gain within those hours. And now here we have a video. Maybe you can play it on your computer, start it. Can you play the video from the computer? Maybe you can just, play? No? All right. So let's say we can play it after the presentation
in the cool work if you would like to see it, because this is it was a demonstration how modules based on the back contact technology are operating in the low light environment and how longer they are producing the electricity. Okay, so I just told you that, of course, on the datasheet, you will spot that the temperature coefficient is almost equal, TOPCon and HVDC. But what is the real outcome? So, TÜV the third-party laboratory, tested in real conditions TOPCon temperature coefficient and HVDC temperature coefficient. And the outcome is that TOPCon modules are not handling the status of 0.28%, 29% temperature coefficient stated in datasheet. What is the outcome? So, with this coefficient, your power of module is decreasing with each Celsius degrees. So, imagine that you have the most generation in the summer, in the hot summer, and your PV modules are operating in the temperature of 80 Celsius degrees. And all of the datasheet statements are based on the 20 Celsius degrees. So, if your PV modules are generating in the early 80 Celsius degrees, you need to multiply this coefficient by 60 and increase your power bill from datasheet with this coefficient. So, if in reality the temperature coefficient is higher in the TOPCon, they will generate less energy that can be stated from the datasheet. And in our option, as you can see, it's almost constant. We are stating 0.29%, and the outcome from this test is 0.288. Another thing, as I already told you, describing the HIMO 7, which is, to be honest, N-type TOPCon, N-type TOPCons are very, very, very fragile to any humidity and water vapor that can go inside the PV module. And especially single-phase TOPCon modules are very fragile to the humidity. So, to pass the standard test of IAC 61215, within this certificate you have a damp heat test. And what is this damp heat test? You are putting the PV module into the chamber in which you have 85 Celsius degrees and 85% of the humidity. And you are just placing this PV module for 1000 hours there. To pass this test, you need to prove that your module won't degrade for more than 5%. And single glass TOPCon module are degrading more than 4%, and our HIMO X6 are degrading like 0.38%. And both of these models will be awarded with the same certificate. But N-type TOPCon models, single glass, are degrading even much faster than previous PERC models. So, PVL, the third-party body, decided to examine them a little bit more stricter. Because, hey, if they are degrading so much in the standard test that they are barely passing it, let's have an extended test for 2000 hours. And after this extended test for 2000 hours, the outcome is that TOPCon modules are losing more than 67% of their initial power bill. Of course, I need to underline that here we are talking about
monofacial TOPCon PV modules. And I forgot to mention one thing. How you can compare this laboratory test to the real environment? So this 1,000-hour test you can compare to 7-8 years operation on your roof. And extended test twice an hours, so let's even say 18-19 years. So what is happening, to be honest, with this water vapor? What is happening that TOPCon modules can degrade much faster? So, due to the fact that we have these grid lines, these bus bars in the front and the film, in the process of lower and higher temperatures during the whole year, these grid lines are extending and shortening due to the physical of the metal. Yeah? And while they are working, then they are generating gaps and spaces between film and the bus bar, where water vapor or humidity can enter, and it results in the higher degradation. For example, those bus bars can corrode, or you can have much higher degradation of these TOPCon modules. And in HVDC technology, so in this back contact technology, once more, you are not having any bus bars in the front. So there is no risk of having this vapor going inside the back contact PV modules. So, going further, I will stay with this cell with me. So, another thing, as long we are very dedicated to the reliability of our products, we are using the special insulation glue on the back side of the cell with these bus bars. That's why in our PV module you will spot these green lines. This is a special insulation glue that is used also in your mobile phones, in your computers, to isolate the electrical circuit of your motherboards. And I just want to underline once again that in Longi we are very dedicated to the best efficiency and reliability of our products. Another thing which wasn't mentioned already is the thickness of the cell. Due to the fact that we are still producing P-type cell, we are having thicker cell than N-type modules. So this is due to the fact that producing the whole ingot, which you have seen this big block of silver ingot at the beginning of the presentation, it is much more expensive in the production than P-type wafer. So how to reduce the cost of PV module when it comes with the N-type wafer? You need to cut this big block of silicon in thinner pieces, to reduce the cost of the PV module. But if you are doing so, you are sacrificing the reliability of your product. Because if you are producing thinner wafers, they are much more fragile to any mechanical load, to any mechanical damage, to any mechanical impact. And they can generate micro cracks. In back contact of our HIMO X6, we are using thicker wafers, so we don't have this problem. Of course, we are using still P-type technology that has a little bit worse efficiency
when you compare to the N-type wafer, but due to the using of back contact technology, we are even higher than N-type TOPCon's PV module. As I said, we are very dedicated to reliability, and 2023 was a huge boom for N-type TOPCon modules. But as well, in this year, there was a huge boom, a huge popularity of PV modules shipping from producers and manufacturers and looking like this, with the micro cracks, with damaged cells, and you won't spot it with your eyes. You will only check it under electroluminescent test. So, as I already told you, we need to combine a couple of information together. One, N-type wafers are thinner. Second, TOPCon technology is yet immature technology when it comes with the N-type wafers. Third thing is this bus bars once again. In TOPCon, you have bus bars in the front and in the back, as you already seen it probably. So they are connected in the Z-shape technology. So we need to go from the top of the cell, so from the plus electrode to minus electrode, which is on the back. So we need to pass the bus bars from the top of the cell to the back of the cell. And you can spot this connection on your left side. This is the standard interconnection of the cells in the PV module. When we go with the back contact technology, all of the bus bars are in the back. Yeah? So you don't have this transmission which is going through the cell. Why is this so important? It is important due to the fact that this Z-shaped welding here is generating stress on the edges of the cell. And if you are combining this Z-shaped soldering, Z-shaped welding, with thinner cells that are produced with N-type TOPCon, the result is that you have a lot of micro cracks and much more fragile PV module to any mechanical load or mechanical impact. In the back contact, the test shows that our stress on the edges of the cell is reduced by almost 50%, from 50 megapascals to 26 megapascals. Oops, not this way. Of course, we are passing all of the tests, we have almost all of the certificates that are required for the tenders, for insurance companies and other things. And one hint here is that our internal policy is that our PV modules should not degrade more than 2% in each of these standard tests. So, do you ever wonder why you have wide range of power pins, why you are not having just one power pin of PV module? So, for example, you are not having just 500 watt peaks, but you are having from 490 to 510? You probably wonder it once. So let me ask you, if you are installing your PV installations, are you mixing different power bits of PV module? No, of course not, because this with the higher power pin will work with the lower power. And the same thing happens within one module. During the production of the cell, they are
escaping the furnace with different power. So we are not mixing different power of the cell with each another. So we are connecting higher power bin cells with each another and lower power bin cells with each another, as well as you are doing in your installations. And that's why we have a variety of power of PV modules. This is very similar to the whole installation. Here we have another footage, but let's skip it. So as I already told you, we have certificates for the PV modules, but we also have certificates for our production sites and production process. So if any of you will require some, let's say, whole long certificate like ICO or IAC, the special quality test of the production, we also are having this. If you will not spot any certificate which is, let's say, widely accessible, just please ask your distributor, please ask us, because maybe it's not so widely accessed certificate, because some of the certificates are handled by me or my colleagues internally in Longi. But to be honest, 99% of the cases we can solve. I haven't told you, but in 2021 we established a special Longi Lifecycle Quality Program. This is our internal program for the reliability of our products, and we are having special requirements for our suppliers, because we are dedicated to produce the wafers, cells, but of course we are buying aluminum frame, we are buying glass, we are buying junction boxes, we are buying cables. And in 2021 we started a special program which is called Longi Lifecycle Quality Program, in which we are having special requirements even higher than in the ICO certificates for our suppliers. And of course we found a good diet manufacturer, good white EVA manufacturer, we found a fluorine-free backsheet manufacturer, but we were struggling very hard to find good and reliable transparent backsheet manufacturer. It was very hard to find one who will pass all of our internal requirements. Another thing with this Longi Lifecycle Quality Program is that we are also checking our internal producing process. So, as you can see, here we have a Precis AI inspection. So, we are laying up the whole PV model. So, we are laying up glass, film, silicon cells, once again film, and the backsheet. And after laying up all of these things, we have visual test and electroluminescent test. Then these layers are going to the furnace where they are laminated. After escaping this furnace, we have another inspection, electroluminescent inspection and visual inspection. So second stage of inspection. If the model is passing this second stage inspection, then we are assembling junction boxes, aluminum frame, cables, connectors to itself. And after this, we have yet third stage of inspection, as well electromagnetic and visual inspection. So why we are doing this? What is the purpose of doing so many inspections?
This is stated here. Our annual failure rate of our products is only 0.03%. Here we have some, let's say, homemade tests for our PV models, but as we cannot play videos, I really encourage you to have a conversation in couloirs later on about these things. So, going a little bit back to our portfolio of PV products, we have this medium-sized PV model, 66 cell. It has like height of a little bit more than 2 meters, weight 25 kilograms. Why we introduced this product? What is so special about it? It is here. This product can be mounted in almost every dimension. Its power in output is 530, so it is suitable to be mounted on the residential roof. But you can also use it for the flat C&I roof on some factory or facility. It is very, very flexible with really nice power bin output. So like 530, 520 watt peaks. It's like a safe choice for your warehouse if you have one, because this product can be either used, once again, I will repeat, on the residential roof, because you can mount it on the short side, on the long side frame, but also on the flat facility roof, because you can mount it on the edges, for example, on the corners of your PV model. And once again, it is a special LR566 HDH product. Here is just a slide about our constantly achieving awards. We are constantly having more and more awards, but I won't describe it in the details because it's not today's focus. Going further, of course, we are working with best companies which are available on the market. We are having sure that our models cooperate good with the top multi-structures manufacturers and as well inverters manufacturers. And one thing worth to mention from my side, HIMO X6 and HIMO 7 PV models, which are from the official distribution in European market, are having Staubli original MC4 FO2 connectors in the models. If you will ever encounter HIMO X6 model with different connectors, it's probably from the Chinese distribution, and you won't have a warranty in Europe for these products. So please check it out from who you are buying the PV models. Because we are producing this HIMO X6 from China market, but they are going with different connectors there. That's it? No, that's not all. If you would like to know a little bit better the nomenclature of our PV models, there is an explanation of each highlights. So we have a cell type. For example, our models in the HIMO X6 series are named, for example, LR554HTH. What does it mean? So LR is our internal Longi product identification. Then we have a cell specification, so LR5 stands for the standard size M10 cell. Then we have a model version and model type. Also we have a model power and cell type. If you would like to know better
once again, I really encourage you to discuss with us after in the break. So, HIMO X6 is HVBC 7. HIMO X6 Max, because I want to a little bit open for you some future products which are going to be available on the market. This is HVBC T-type technology with special tie-ray feature, and HIMO X7 HVDC, which it should be HIMO 7 without X. I don't know why here's X, but nevertheless, it is a TopCon with N-type. We discussed it already. So LR5, LR7, LR8, those are different cell dimensions, but once again, it's quite a technical thing, so I won't mention it here. One of the things I want to mention is this HTH or HTB or HTD, which are stated in our data sheets. So, if you will encounter LR554 HTH model, it describes that we have a half technology, so the half-cut cell. To be honest, all of our product portfolio now is the half-cuts. So all of the products will start with the H. Then, for example, we have T. It refers to the technology. So HIMO X6 products will have a T letter. HIMO 7 will have a G letter. And last letter is indicating either it's normal PV module, if it's bifacial, or if it is full plug. So if the last letter is H, it means it's high voltage, so standard Y-placed module, as you can see in the back of the room. HTD is a double glass bifacial module, so it's quite obvious. The D letter on the third letter is a double glass bifacial. If you will have HTB, it means you will have half-cut T technology full black. B stands for the black, full black. Okay, so HIMO X6 Max. This is a little bit going further, going in the future, because it's our future products which will be available at the beginning of the next year. So we are combining our HVBC technology with special tie-ray wafer. So we are going with much lower impurity content in the cell, better resistivity different, and even better mechanical properties of this cell. It results with the better degradation from the first year. We are lowering this first year degradation from 1.5 to only 1%. We are increasing module efficiency, and third thing, still we are reducing even more chance for the cell breakage and micro cracks. So this is the comparison of wafers which were produced in the conventional system and with the tie-ray. So as you can see, tie-ray is enhancing the reliability of the wafer. As we measured it, mechanical strength plus 16%. It results with the 40% less risk of wafer microcracks. It also helps the module stability. And of course, still you will have this back contact welding structure for your PV modules with HIMO X6. So what is the change? Aside of having this special tie-ray technology
in the production, our models will be a little bit higher because we are also switching the dimension of the cell. So we are increasing the cell height of 10 millimeters, but it results also with a better fill factor of the whole PV model. So as you can see here, small modules, 1.7 meter will go to the 1.8 meters, and the big models from 2.27 meter to 2.38 meters. The width will remain the same. Okay, I just want to mention, we are heading to the end. As I can see, some of you are already escaping. All right, believe me, we are heading to the end. I just want to mention that we have a special division, special person here locally in Eastern Europe who is handling service topics, after sales support. So we have a Bartosz, who is our colleague, who is handling the after-sales issues, to be honest, if any happens. Aside of this, we have a global hotline, email, and website. So if any of you will contact with us via these lines, probably it will go to Bartosz to help you solve the issues. We have also the special claim products, but I want to mention one thing. If you are buying models through distributors, the distributor is your first address to go with any issues. This is quite new for us. We are introducing the traceability of our products. So if you will ever encounter in your tenders, or you will have the requirements for your insurance company that you need to provide the traceability of the products that were used on your PV installation, we are ready to supply you with the traceability. So we can provide you with a list of where the cells were produced, where we bought the wafers, where the ingot was produced, and all of the way up to the silicon and quartz, in which mine we mined the silicon. We are very much dedicated to the green transformation. We want to have a sustainable development of our factories. So just one thing here, we already have a factory which reached 99% of the energy from renewable solutions. Our commitment is to have 100% energy from renewable solutions up to 2028. So if you will ever, after 2028, encounter a question, how much coal was used to produce this PV model, we will say 0. Okay, and some use cases. Here are some real cases of the HIMO X6. So this PV model with the back contact technology, pure black appearance on your roof. You won't spot even the difference between cell and this glazing between cells, like a plasma screens on your roof. This is the 66 cell installation on the roof with the black frame. This is in Croatia. Here is in Hungary installation, also 66 cells. As you can see, this model can be installed either on the roof, on the ground, but also on the flat roof on your facility or of your gas station, no matter what. It's a very, very flexible choice. And some standard slides from the Longi. We
have a villa in Sweden, villa in Stockholm, in Helsinki once again. To be honest, if you will put this full black model on the ground and go backwards with 3 steps, you won't spot the difference between cells and the spaces between them. And we are using as well those models in our headquarters. This is just why HIMO X6. You can now take a picture, but probably this presentation will be available for you as well. And thank you very much for your attention. I hope it was quite informative, but let's hope some information will stay in your head. So thank you very much for attention. Thank you, Rafael. Pentru voi a vorbit Rafael și Genkai, reprezentanți regionali Longhi Europa de Est. Sperăm că ați primit informații utile și vă invit acum să luăm un pic de respiro, jucând un joc. Mai exact este vorba de un quiz interactiv și chiar în aceste momente vă invit să echipa tehnică, vă rog să puneți acel QR cod pe ecrane ca toată lumea să poată accesa. Deci, ce urmează să facem? Este vorba de un quiz interactiv, vor fi câteva întrebări, foarte puține, 5-6 întrebări despre informația povestită de Rafael în cele de mai sus și nimic întâmplător, dar dumnealui a venit și cu câteva surprize. Participanții care vor răspunde corect, mai exact top 3, probabil cine mai repede vor răspunde la întrebări, se va alege cu câteva cadouri Longhi. Așa, toată lumea a reușit să acceseze acel QR cod? Mai așteptăm? Avem abia 14 persoane conectate, suntem, cred că, 100 pe total. Haideți, va fi vesel. Întrebările nu vor fi ușoare, vă spun din start. Mai așteptăm câteva secunde. Este un joc destul de interactiv și tot ce contează este să fi fost atenți la toate cele spuse anterior despre soluțiile oferite de Longhi. Colegi, mai așteptăm sau începem jocul? Haideți încă o persoană. 50. Începem? Rafael, can you start the game? Yeah? And you can of start the game. Așa. Bun. Deci toată lumea vede întrebările în telefoanele? Cei care participă și au deschis aplicația jocului văd întrebările, nu? Nobody see the questions, Rafael. Can you tell us the rules? The technical team needs to start the Kahoot. Yeah? Great, thank you. Great. Bun. Prima întrebare. Ce tehnologie este utilizată în seria HIMO 7? HIMO 7. Așa, PERC, B, DOCON. C, contact pe partea din spate, tehnologie de heterojuncțiune. Keep in mind, it's HIMO 7, not X6. HIMO 7, the first one I was describing. Așa, alegeți răspunsul care considerați că este corect. Și mergem mai departe. Avem și timp cronometrat. Yes, it was the DOCON technology. Congratulations to
the answers which were correct. HIMO 7 is a Topcon technology. Da, majoritatea răspunsurilor au fost corecte. Felicitări! Continuăm. În ce se deosebesc modulele seriei Longi HIMO X6? Funcționare excelentă, fără bare și urme vizibile. B. Tehnologie bine testată de tip P, plăci de siliciu mai groase și mai rezistente. C. Tehnologie HBPC, oferind cea mai mare eficiență a modulului dintre tehnologiile cunoscute. Și D. Toate răspunsurile sunt corecte. Be cautious, it's a tricky one. Oh yeah, the majority of you passed. Bravo, felicitări, colegi! Bravo, bravo, bravo. Au fost atenți. Vladislav is leading this game. Bun. La ce temperatură minimă modulele HIMO X6 își păstrează fiabilitatea completă? La minus 40, la minus 10, la minus 100, la minus 5 grade Celsius. It's a standard, let's say, stated in datasheet. Maybe I haven't mentioned it, to be honest, but the standard tests are like very low temperatures, but not such extreme low. Thank you for your help. Okay, congratulations to the one who made the correct choice. Ați avut o audiență foarte atentă, Rafał. They've been listening to you very attentively. Continuăm. De ce tehnologia Back Contact este considerată viitorul pe piața sistemelor fotovoltaice? A. Creștere mai mare a energiei comparativ cu tehnologiile PERC și TOPCon. B. Utilizarea materialelor izolatoare moderne. C. Mai mare adaptabilitate la condițiile meteorologice variabile și D. Toate răspunsurile sunt corecte. Iarăși o mică capcană. I think this green color is a little bit hint for you. Yeah, congratulations. Felicitări! Da, lecțiile au fost învățate. Ce avantaje oferă tehnologia TRI? Degradare mai mică în primul an, doar 1% degradarea puterii. B. Creșterea eficienței modulului. C. Reducerea riscului de apariție a microfisurilor. D. Toate răspunsurile sunt corecte. This is this last thing which I was describing. So the future, the next solutions that will came in the beginning of the next year. Congratulations! Once again, all answers were correct. Complicat va fi să alegem un câștigător. Rafał, we are announcing the winner right now. Yeah. So, Valeria, please come to us, maybe. Congratulations. Felicitări, Valeria, Vladislav și Ion. Top 3 participanți al acestui quiz interactiv care se vor alege cu un mic cadou din partea celor de la Longi. Yeah, please, Ian and Vladislav also, let me invite you and please distribute the gifts
to our winners. Congratulations. Once again, a big applause for the winners. Aplauze, mulțumim! Shall we put Mr. Rakoff in the middle of the desk? No, it's not. Please. Okay. Okay. Thank you very much. Mulțumim, Rafał. Thank you very much once again. Mulțumim pentru acest dialog constructiv și informativ. Și continuăm să invităm în scenă următorul nostru speaker, care de asemenea a venit cu un pagat de Durbalov Andrei, director al companiei Solar Energy Silver Partner of Huawei, distribuitorul nostru Silver Partner Huawei, care joacă un rol esențial în extinderea prezenței companiei pe piața noastră. A fost nominalizat pentru premiul Huawei Partner Award datorită contribuției semnificative la dezvoltarea soluțiilor corporative în România și Republica Moldova. Va discuta despre teme cu adevărat actuale, soluții comerciale și industriale pentru independență energetică, stocarea energiei pentru parcuri solare, stații de încărcare auto și platforma Fusion Solar. Sub aplauze, bineînțeles! Mersi, Daniela, ai făcut o introducere atât de bună că nu știu ce să mai fac o prezentare deja. Cu drag, Baftă! Tot subiectele epuizate. Dacă se poate, vă rog. Bună ziua tuturor! Mă bucur că avem o sală atât de plină și avem o platformă destul de mare de a discuta oportunitățile și realitățile care le avem pe piața fotovoltaică. Asta cred că prezentarea care urmează să o am va fi utilă și cu toții după vom avea teme de discuție subiectul dat. Așteptăm clipul și prezentarea. Este? Mulțumesc. Deci, despre ce vreau să discut astăzi cu dumneavoastră? Vreau să discut despre soluțiile pe care le oferă compania Huawei, unde dumneavoastră și ca investitor și ca instalator o să le puteți implementa în afaceri și în business-ul care îl aveți de zi cu zi. O să încep cu o scurtă prezentare despre noi, după care vom trece parte de produse și aplicabilitatea produselor la sistemele fotovoltaice și o să încheiem cu o prezentare a softului Fusion Solar, care oferă o analiză și o analiză mai amplă a sistemului vostru fotovoltaic. Deci, noi suntem compania Solar Energy, suntem unicul distribuitor autorizat în Republica Moldova a produselor Huawei. Cum a zis și anterior colegul, foarte mult contează ca produsele care sunt cumpărate să fie cu reprezentanță, adică să fie în spate compania care răspunde de calitatea produsului și dumneavoastră la rândul aveți posibilitatea să vă adresați cu o anumită problemă. Deci, noi în primul rând, lucrăm preponderent cu instalatorii și companiile care fac instalații în Republica Moldova, dar în ultimul timp și investitorii privați, sau dacă e vorba de careva proiecte utilitare mai mari, iarăși discutăm cu ei, elaborăm anumite soluții tehnice și ajutăm ca să implementeze cu succes soluția. Deci, noi, la rândul său, mai avem și participăm la expoziții. Să vedeți pe viu tehnologiile și careva din echipamentele Huawei care sunt funcționale și puteți să le testați în mod practic. Ce am livrat noi pe piață? Deci pentru anul 2024, cercul total a inventoarelor de la Huawei pentru Republica Moldova este peste 2 milioane de euro. În
ce anume ar trebui să lucrăm cu voi. Decizia asta a făcut-o și întrebarea dată a pus-o și Security Group la început, când a întrebat de ce ar trebui să lucrăm cu voi. Sunt câteva aspecte foarte importante. Deci, soluțiile Huawei, în primul rând, oferă la cheie orice tip de necesitate. Dacă vorbim de stație fotovoltaică, dacă vorbim de baterie de stocare, dacă vorbim de încărcător auto sau oricare alt tip de echipament fotovoltaic, asta este tot inclus în soluția Huawei și în soft, unde dumneavoastră puteți toate la oaltă să le vedeți. Nu în ultimul rând, training și cursuri. O bună parte din instalatori cei prezenți în sală știu că permanent, când au careva probleme tehnice sau au nevoie de careva cunoștință pe domeniul fotovoltaic legat de invertoare, se adresează la noi, noi cu cea mai mare plăcere îi instruim, le arătăm și le oferim tot suportul necesar la instalare. Garanție și suport. Iarăși un element foarte important la care vreau să trag atenție. La noi, pe piață, părere de rău sau de bine, deseori sunt importate echipamente din diferite destinații. Iarăși, cum zicea și Longhi, deci pentru piața Europei sunt anumite caracteristici tehnice. Exact așa este și cu echipamentele Huawei. Deci, foarte mult contează să aveți garanție și suport local. Că atunci când se întâmplă cazuri, dar în propria noastră experiență se întâmplă destul de des cazuri de garanție, companiile sau investitorii au destul de mari bătăi de cap cu echipamentul. Trebuie să-l returnez, nu știu cum să-i verifice garanția și multe alte aspecte. De asta e important foarte mult să trageți atenție la acest punct legat de garanție și suport. Și nu în ultimul timp, cu companiile de instalație avem un program flexibil de parteneriat și costuri speciale. Vreau să zic și două cuvinte despre Huawei, de ce lucrăm cu Huawei. În internet, cred că cunoașteți, nu și din internet, dar și din auzite la cine este Huawei. Eu doar aș vrea să atrag la un element foarte important de la această companie. Deci ei au peste 200.000 de angajați, unde jumate din acești angajați lucrează în echipa de R&D, în echipa de dezvoltare, care permite la rândul său să vină pe piață cu soluții inovative. Mai mult ca atât, Huawei nu produce doar invertoare solare, produce telefoane, baterii, piața de telecomunicații este prezentă. Din această cauză, R&D, echipa aceasta R&D, ajută la dezvoltarea unor softuri și soluții aplicabile la scară largă. Un alt motiv de ce noi lucrăm cu Huawei și ne și dumneavoastră este prezența în Europa. Deci, în primul rând, contează foarte mult depozitul. Când începi să implementezi un proiect fotovoltaic, contează termenii. Și atunci când estimezi un anumit timp și în procesul dat apare întârzie livrarea, mai este nevoie de fabricat, nu știu, transformatorul, multe altele, deci se întinde foarte mult termenul de executare. Respectiv, banii încep să vină mai greu. De asta Huawei are în Ungaria, în Europa, cel mai mare depozit al său, respectiv orice tip de echipament se livrează foarte ușor, atât în Moldova, cât și în România și în Europa. Și iarăși, în ultimul timp, este centru tehnic de mentenanță global. Deci în România se află toată echipa tehnică de suport Huawei. Respectiv, în primul rând, pentru dumneavoastră este foarte ușor atunci când aveți o problemă, evident că vă adresați la distribuitor sau la instalatorul care v-a făcut instalația, dar puteți apela și în stătător și echipa, pe lângă toate limbile care ne discută, este și limba română, ceea ce face mai ușor interacțiune. Și iarăși, nu în ultimul rând, două factori cheie importanți, este vorba de fiabilitatea produsului Huawei, care practic este 99,9 din timpul de lucru, și rata de defect. Deci, produsele Huawei, testat inclusiv pe piața Moldovei, sunt sub 0,5% fiabilitate. Acum, înainte de a trece, înainte de a trece la prezentarea tehnică, aș vrea să reflectăm asupra la câteva momente cheie. Primul moment cheie în oricare investiție este costul. Și majoritatea investitorilor, prima întrebare care și-o pun, cât mă costă pe mine proiectul și cum să am un cost mai mic la proiect. Întrebarea care aș vrea să o pun eu, probabil că e altă prezentare. Întrebarea care aș vrea să o pun eu,
câți bani ar trebui să investesc într-un parc fotovoltaic ca el să devină mult mai rentabil. Și aici mă refer la cantitatea de panouri, la tipurile de echipament și la multe alte chestii care, în primul rând, trebuie să începi de la termenul de răscumpărare și de la eficiența parcului. De asta, în ultima perioadă, mulți oameni discută sau discuțiile încep mai întâi de la costuri. Deci ce ar putea să levreze acest parc? Pe lângă panourile fotovoltaice, poate s-ar merita de investit și într-un sistem de stocare, care, apropo, tot o să discutăm mai târziu. O să-l discutăm mai târziu. Ok, continuăm cu asta. Un alt punct important la cei ce vă recomand să reflectați este siguranța. Din câte cunoașteți, sistemele solare sau parcurile fotovoltaice produc curent continuu. Curentul continuu, spre deosebire de curentul alternativ care îl avem în priză, deci dacă ceva faci, doar te curentează, curentul alternativ. Curentul continuu generează flacări, generează foc. Deci, atât panourile solare, atât invertoarele, cât și bateriile de stocare iau foc. De asta e foarte important să analizați sau să gândiți. De regulă, siguranța, în ultimul moment, în cazul dat, analizați, dar ea trebuie să fie printre primele. Mai ales dacă instalați baterii solare. Deci, cum mă protejez eu sau ce protecție mi oferă mie echipamentul care o să-l instalez legat de incendiu. Că dacă panourile și invertoarele iau foc, bateriile explodează. Și în cazul unei explozii, sper să nu avem așa cazuri, dar ar trebui să vă gândiți. Mai ales în cazul când chiar și ca persoană fizică acasă vă instalați un set de baterii, ar trebui să vă puneți această întrebare. Un alt aspect e legat de eficiență și fiabilitate, cum a zis și colegul. Deci, echipamentul care eu îl instalez, care este eficiența lui? Cât randament îmi va da acest invertor? Fiecare echipament are nivelul său de eficiență și de asta e o altă întrebare când ar trebui să o puneți înainte de a instala un parc fotovoltaic. Și fiabilitatea, iarăși, tot ține de o întrebare câte invertoare ar trebui să aibă parcul fotovoltaic. Sau ce se întâmplă dacă se defectează un invertor? Cât producție va suferi de la aceasta? Tot e un aspect important, ce își ține de returnarea investiției. Și nu în ultimul rând, cum am menționat, este vorba de monitorizare și garanție. Deci, în primul rând, trebuie să vă asigurați că parcul fotovoltaic care îl gestionați sau care urmează să-l instalați sau instalatorii care fac instalațiile, cum ei vor oferi acces de monitorizare a echipamentului pentru client. Ce ar trebui să vadă clientul? Da? Deseori se întâmplă situații când e făcută instalația, nu este monitorizare, vii peste câteva luni și vezi, invertorul nu lucrează. Și practic tu 2-3 luni, nu știu, 2-3 zile pierzi din producție. Și monitorizarea, la fel, are un aspect foarte important. Acum aș vrea să trec nemijlocit la soluții. Am să trec partea rezidențială, ține mai mult de instalațiile casnice, dar iarăși o să putem discuta separat, dacă cineva are anumite întrebări sau careva soluții. Vreau să trec la instalațiile comerciale. Deci noi vom discuta două tipuri de instalații. Una predestinată pentru întreprinderi, pentru fabrici, pentru producții proprii și al doilea tip de scenariu utilitar vom discuta pentru parcurile fotovoltaice, ce soluții ar fi și cum s-ar răscumpăra ele în timp și ca cost. Deci, începând de la premisă că OE oferă toate soluțiile pe domeniul fotovoltaic, așa este și cu instalațiile comerciale. De regulă, majoritatea întreprinderilor de producție sau alte oficii care iau spațiul și instalează sisteme fotovoltaice. Fie de 100 de kW, fie de 200 de kW, în dependență de necesitățile proprii. În acest caz, produsele OE, deci produsul de bază, invertorul solar, poate fi scalat. Deci sunt o gamă largă de invertoare, de la 20, 30, 50, 100 de kW. Respectiv, el poate fi scalat după necesitățile parcului care îl aveți. Și în cazul dat este iarăși bine să revenim la întrebarea legată de fiabilitate. Câte echipamente ar trebui să pun?
am o instalație de 100 de kW, poate nu e bine să pun doar un singur invertor de 100 de kW, că dacă el se oprește, ce se întâmplă? Poate ar fi mai bine să pun două invertoare de 50. În caz dacă unul se defectează, a doua parte lucrează. Da? Legat de eficiență, deci invertoarele Huawei au certificare europeană care este peste 98% eficiență și conversie curentului electric. Un alt aspect legat de produsele Huawei, prin prisma securității care v-am zis și prin prisma optimizării anumitor probleme de instalare a panourilor fotovoltaice, ar fi optimizatoare. Eu am să... În fine, este vorba de sus, indicat optimizatorul. Deci, ce vă oferă optimizatorul? El se instalează în spatele unui panou solar și vă ajută la acoperirea deficiențelor tehnice. De exemplu, pe acoperiș aveți anumite părți de umbrire. Dar cum lucrează sistemul fotovoltaic? Dacă aveți un șir de 10-20 de panouri și dacă este umbrit măcar un singur panou, automat scade eficiența la tot stringul conectat prin intermediul acestui panou. Din această cauză, soluția Huawei care o propune sunt optimizatoarele. Deci, asta e o chestie unde dumneavoastră o instalați, respectiv scopul ei este de a deconecta de la restul panourilor panoul care e problematic și astfel eficiența invertorului va fi în continuare la maxim, dar nu va fi afectată de câteva pierderi, să zic așa, de umbră. Și al doilea avantaj a optimizatorului este legat de siguranță. Deci, în cazul în care se întâmplă, Doamne ferește, un incendiu și se aprinde un panou, iarăși panourile au caracteristica să aprindă în lanț, ca și o cutie de chibrite, da? În cazul optimizatorului, el are funcția de rapid shutdown. În cazul în care panoul se aprinde, optimizatorul imediat reacționează și el nu transmite curentul mai departe. Și, practic, din tot șirul de panouri, dacă se incendiază unul, doar acesta va fi afectat. Soluția dată este foarte recomandată, în primul rând, pentru stațiile PECO. Am observat în ultima perioadă destul de multe stații PECO la noi în țară, dar încep să-și pună panouri fotovoltaice, dar acolo riscul este foarte mare de incendiu. Și în cazul dat ar fi bine, cel puțin, să se gândească la faptul de a avea o soluție în cazul incendiului care ar putea să deconecteze toate panourile și să poți stânge focul cât mai repede. O altă tendință care acum este pe piața fotovoltaică, deci este vorba de instalarea bateriilor solare. Dar în momentul în care tu ai un exces de producție de energie electrică, tu ai posibilitatea să o stochezi ca să o folosești noaptea. Astfel ca să nu consumi din rețea. Și în cazul dat, pe partea de comercială, Huawei are o soluție de baterie de 200 de kW. Deci, practic, o baterie de 200 de kW, în primul rând, ar putea să vă înlocuiască un generator care funcționează pe perioadă scurtă de timp dacă dispare electricitatea. Sau ați putea să acumulați pe parcursul zilei electricitatea produsă din panourile fotovoltaice și respectiv pe timp de noapte să o folosiți. Soluția dată comercială mai are un avantaj, poate fi folosită și în locuri unde nu este curent electric. Deci, să zic așa, în practică, e off-grid mod, da? Deci aveți o fermă, o producție oarecare unde nu are posibilitatea de a se conecta la curent electric. Sau dacă și are posibilitatea de a se conecta, este foarte costisitor. Prin intermediul bateriilor, iarăși, dumneavoastră puteți să creați o zonă independentă care vă asigură cu electricitate pe durata producției, activității care este desfășurată în regiunea dată. Despre baterii noi vom discuta un pic mai departe, despre ce tipuri de baterii sunt. Și în ultimul timp apare necesitatea la întreprinderi, la fabrici, să-și instaleze și stații de încărcare auto. Deci, tot mai mult observ pe la sediile companiilor, pe la hotele, pe la fabrici, cum am menționat, instalează o stație pentru o mașină, 2-3. Iar și în acest sens, Huawei are două tipuri de soluții. Una fiind rezidențială, da, o car charger de curent alternativ de 22 de kW, dar are și soluții de încărcare publică pentru un eșantion mai mare, despre care, la fel,
vom discuta un pic separat mai departe. Respectiv, toată gama aceasta de produse, cum am menționat anterior, ea se poate de unit într-un sistem de monitorizare și dumneavoastră să aveți posibilitatea să urmăriți în timp real cum se comportă echipamentul dumneavoastră și ce randament de producție are. Acum vreau să vorbim partea de investiții și partea de parcuri fotovoltaice. Deci, tendințele, să zic, până la ziua de astăzi, care erau multora din investitori care își vrea să-și facă un parc fotovoltaic, este obținerea vizelor de raccordare, instalarea panourilor fotovoltaice și vânzarea ei la un tarif de producător eligibil sau un tarif liber de piață. Odată ce tot mai greu devine obținerea unui viz de raccordare, de a identifica un teren și așa și mai departe, crește o altă nouă oportunitate de a investi în baterii de stocare și de a folosi o soluție hibridă care va permite pe parcursul zilei să stocați iarăși electricitatea și noaptea să o vindeți la un tarif mai avantajos. Acum și o să ajung mai în detalii la ea. Eu aș vrea să încep cu soluția tehnică, iarăși pentru parcurile fotovoltaice. Deci, în primul rând, este vorba, iarăși, începând cu același invertor. Dacă noi vorbim de companii comerciale, da, unde până la 200 de kW puterea parcului, da, fotovoltaic, deci la parcul fotovoltaice vorbim de 1 MW, 2, 10, 20. Și aici, iarăși, este important dimensionarea invertorului. Deci la un parc fotovoltaic deja nu mai pot spune, sau nu este rezonabil să pui invertoare de 50 de kW. În cazul dat, ai putea pune invertoare sau de 100 de kW, sau dacă vorbim de un parc fotovoltaic la scară largă, deci e vorba de invertorul de 330 de kW. Dar iarăși, ăsta e vorba de parcuri de la 5 MW în sus. Deci, acest tip de invertor, fiind mai puternic, oferă și iarăși și o fiabilitate mai mare, dar și o eficiență mai ridicată în producerea energiei electrice. Pe lângă partea de invertoare, cum am menționat, la parcurile fotovoltaice este posibilitatea de a instala bateriile. Deci, acum și vom vorbi despre ele, e vorba despre bateriile industriale, care sunt deja de o capacitate mai mare de 100 de kW. Și nu în ultimul rând, pentru soluția tehnică pentru parcurile fotovoltaice, HOI produce și transformatoare. De regulă, în momentul investiției unui parc fotovoltaic, sunt 3 componente. Panourile, invertorul și transformatorul. Da. Și în cazul dat, iar soluția oferită de HOI vă oferă un produs la cheie, unde puteți să-l monitorizați, unde puteți iarăși interveni la necesitate. Faptul de a interveni la necesitate, mai ales în cazul parcurilor fotovoltaice, tot este important. Așa. Și acum aș vrea să trec mai detaliat la ideea care aș vrea să o discut astăzi cu dumneavoastră legată de stocare. Deci, în portofoliul Huawei sunt 3 tipuri de categorii de stocare. În primul rând este vorba despre baterie rezidențială, care este de până la 15 sau până la 21 de kW. Și merge deja categoria 2 de baterie comercială, care este până la 200 de kW. Deci cel mai frecvent utilizabil pentru spațiile comerciale este baterie 200 de kWh. Asta ar însemna că practic 10-20% din producția parcului care o face pe durata zilei, el ar putea să o stocheze în baterie și deja să fie sau utilizată sau vândută pe timp de noapte. Și bateria despre care vreau să discut cu dumneavoastră este bateria industrială. Deci HOI produce 3 tipuri de baterii de 1 MW, 2 MW și 4 MW jumătate. Anume bateria utilitară din ce cauză? Revenind la politica de tarife. Deci, acum, cum și-am menționat, sunt 2 tarife. Sau piață liberă, sau producător eligibil. Dar, pe lângă toate acestea, chiar luând experiența României, sunt piațe de dezechilibre și sunt posibilitatea de a vinde energie electrică noaptea, care, practic, prețul ei este de 2-3 ori mai scump. Respectiv, asta ar permite o
eficientizare mai bună a investiției dumneavoastră ca să puteți produce electricitate nu de la orele, de exemplu, începe de la orele 8 până la orele, nu știu, 5, 6, 7, vară și mai târziu, dar anume pe timp de noapte să o puteți injecta. Plus la toate, în momentul în care piața, să zic așa, fotovoltaică va fi supradimensionată cu instalații fotovoltaice, presupun eu că în orele de vârf stațiile vor produce la maxim, ar putea descrește tariful. Deci ziua când e picul, da, orele 12, orele 1, prețul ar putea fi foarte mic. Așa s-a întâmplat și se întâmplă și pe piața României. Deci, în cazul când este orele de vârf, practic, energia sau nu se vinde în general, sau pur și simplu la preț foarte, foarte mic. Și atunci are sens pe perioada dată de a stoca energia în baterii și de a o vinde triplu noapte. Soluția utilitară de la Huawei se bazează iarăși pe un design foarte simplu și compact. Deci, noi aici vorbim de o baterie de 2 MW. Asta este un container simplu, da? Unde toată soluția este la cheie. Iată, deschis este partea de acumulatoare, ca să înțelegeți deci, cum funcționează sistemul de stocare a bateriilor. Oricare baterie, ea este compusă din celule mici. Celule de 280-300 de ampere. Păi, aceste celule ele pot fi, să zic așa, fabricate sau instalate de mai mulți producători. Dar scopul general și beneficiul de bază este cum tu poți la maxim să utilizezi curentul din baterie, cum tu optimizezi lucrul între aceste celule și cum interacționează ele între ele ca să poată oferi un randament maxim. Și un pic ca descriere, da, iată, vedeți battery pack, deci aceste celule, deci este containerul are battery pack și el are inclus deja celulele în ele. Respectiv, în cazul în care, chiar dacă iese din funcțiune o celulă sau sunt careva probleme tehnice, dar se scoate foarte simplu acest box și din box se scoate bateria problematică, se înlocuiește și funcționează mai departe. Un alt aspect, iarăși revin legat de siguranță. În cazul în care instalez așa tip de baterie, este foarte important siguranța. Respectiv, containerul dat are incorporat în sine extinctori de fum, extinctori de foc și alte tipuri de echipamente care permite, în caz de incendiu, să fie focul stâns foarte repede. Și pe lângă toate are și inclus și sisteme de ventilare. În cazul în care bateria începe să producă, respectiv ea se încălzește foarte repede. Sistemul de răcire este foarte important ca să prevină incendii. De asta este nevoie, în primul rând, de ventilatoare și de răcire pasivă pentru bateriile date, soluție care este inclusă în containerele care vin cu baterii de la Huawei. Acum, înainte de a trece la următorul slide legat de stațiile de încărcare, aș vrea să discutăm un pic despre soft. Andrei, ai putea, te rog, să pornești ecranul? Vreau să vă arăt pe baza partenerului nostru Security Group, care are un portofoliu destul de bogat de clienți și parcuri fotovoltaice destul de mari. Pe baza lui aș vrea să vă arăt cum funcționează acest sistem și la ce ar trebui iarăși să trageți atenție, să comparați, aveți acest tip de monitorizare și cum s-ar mai putea de îmbunătățit în parametri. Monitorizarea contează foarte mult. În cazul în care, cum am menționat, nu urmărești invertorul lucrează sau nu, tu pierzi bani. De asta este important permanent să fie online. Da, deci, înainte de a trece, bun așa, mai jos. Mai invers, ridic. Deci, asta e o platformă în timp real, unde sunt, la moment, arătați clienții Security Group. Deci, softul oferă o vizualizare online în timp real, practic, și reflectă o bună parte din KPI-uri care ar vrea să le urmărească oricare proprietar de parc. Câți kilowatt s-au produs la ziua de azi, ce probleme a avut cu invertoarele, toate invertoarele lucrează, dacă sunt careva alarme și așa și mai departe. Deci, asta e sistemul
pentru 34 de clienți, dar aici este statistica. De exemplu, dacă ne uităm în colțul stâng de sus, este curent power. Deci toți clienții la moment generează 4,34 MWh la ziua de azi. Da. Mai departe, este mai jos, este revenue. Deci câți bani s-a acumulat pe vânzarea electricității la ziua de astăzi. Așa. Și acum vreau să mergem chiar pe un client. Andrei, dă-te rog mai jos. Pe un client real, ca să vedem unul din proiectele realizate de Security Group, clientul Clean Invest. Deci, dumneavoastră, acum vedeți în timp real cât produce acest parc fotovoltaic. Da? Deci, acum, la moment, parcul e dimensionat de 1 MW. Dacă nu greșesc, probabil că acum timpul un pic e nourat și nu chiar este soare, deci el, la moment, produce 318 kWh. Pe lângă informația care dumneavoastră o vedeți în timp real, partea dreaptă a ecranului vedeți și statistică. Deci, acum noi vorbim de statistică, ceea ce a produs astăzi acest parc, da? 2,20 MW produs. Dar puteți să dimensionați lună, da? Vedeți statistica pe an, da? Deci parcul a început să funcționeze din luna 8 acest an și respectiv cât a produs el în acest an, 439 MW. Ăsta e primul aspect legat de vizualizare, că dumneavoastră să vă faceți zilnic planurile, estimările și puteți să faceți o anumită previziune financiară. Dar mai este și partea foarte importantă legată de monitorizare și suport. Andrei, dacă poți sus să dai la alarmă. Da? Mai în dreapta? Dreapta? Mai jos? Da, alarmă. Dreapta? Da. Deci, alarmele. Sistemul de monitorizare de la Huawei are funcție de alarme. Unde dumneavoastră, în cazul în care se întâmplă cu un careva echipament vreo problemă, el automat vă notifică și respectiv vă oferă un set de instrucțiuni cum se poate remedia problema dată. La moment, noi cu parcul dat vedem că nu este nicio problemă tehnică, respectiv nu prea avem de unde vedea alarme, dar putem vedea statutul la echipament. Andrei, device management, un pic mai stânga. Mersi. Iată, aici se vede absolut toate echipamentele care au fost instalate în acest parc și, respectiv, se vede statutul echipamentului, da, unde e cu verde, este clar că e vorba de el lucrează și online. Și, la necesitate, putem intra și mai profund în descrierea echipamentului, de exemplu, apasă pe unul. Așa. Da? Deci noi pătrundem până la cel mai jos nivel al echipamentului, unde putem să vedem, iată, din tot parcul fotovoltaic, da, el are instalate 9 invertoare, suntem pe invertorul numărul 6 și putem vedea statistica în timp real pe el, ce produce el. Deci de la tensiunea în voltaj, amperat și curentul pe faze, cât a produs el, care e garanția lui și multe alte lucruri se poate de văzut din aplicație. Și vă zic, în primul rând, pentru instalator este foarte obligatoriu că voi acest software să le oferiți clienților voștri, că el la rândul său se poate monitoriza, dar și ca investitor este important să-ți urmărești, să zic așa, creația și parcul tău fotovoltaic, cât de bine el produce. Și cel mai important, legat de cât de bine el produce, care este randamentul lui. De regulă, înainte de a face investiție, este o anumită, nu știu, o analiză, un plan de producție. Coincide el sau nu coincide? Dacă nu coincide, prin intermediul acestei aplicații, dumneavoastră puteți să vedeți care ar putea fi cauza. De ce un parc fotovoltaic, nu știu, de megawatt, produce doar 600 de kW? Care e cauza? Au fost cazuri diferite din cauza unghiului. Deci, toți îi cunoaștem că unghiul ideal la panouri fotovoltaice e 30 de grade. Au fost cazuri când unghiul a fost la 5, la 10 grade. Asta iarăși a afectat producția parcului fotovoltaic și informația care poate fi văzută prin intermediul sistemului dat. De regulă, sistemul, deci în momentul proiectării sunt careva parametri maximali care trebuie să atingă parcul și deja vezi unde sunt divergențele și începi să cauți problema. Și softul permite să facă acest lucru. Succint despre platformă, evident, ea are mai mult funcționalități și una din funcționalitățile care la moment nu prea se solicită, dar va fi solicitată în viitor, este diagnostic. Deci, la moment, practic, diagnoza parcului la noi în Moldova se face manual. Dacă un invertor e defect, e apropiat la el și începi să-l monitorizezi,
e mai simplu. Dar dacă tu ai un parc fotovoltaic de 5 MW, 10 sau 20, tu ai 20-40 de mii de panouri. Cum poți tu, sau cum poate un electrician, să vină să verifice care e problema în panou, care șir e afectat și așa mai departe. Soluția de la Huawei propune și o diagnoză online. Da, poți să închizi, trebuie. Soluția de la Huawei propune și o diagnoză online. Deci invertorul are funcția de a scana tot șirul de panouri și de a identifica dacă sunt sau nu sunt careva probleme tehnice la șirul dat. Astfel, dumneavoastră, în continuare, să rămâneți cu gândul că parcul funcționează așa cum trebuie și nu sunt careva probleme tehnice. Și vreau să discut ultimul aspect, care, ca și bateriile, la moment este în trend. La moment, poate el nu este într-atât de, să zic așa, mediatizat sau analizat ca model de business. Este vorba despre stațiile de încărcare auto. Deci, tendința creșterii parcului auto la noi în Moldova este destul, electric, mă refer, este destul de mare. Deja, dacă observați și dumneavoastră, încep să apară distribuitori la diferite branduri de mașini electrice. Companiile din taxe, la fel, încep deja tot mai multe mașini electrice să adauge în parcul lor. Și odată cu acesta apare necesitatea de încărcare. Da? Ca client, să zic așa, sau ca beneficiar al necesității de încărcare, eu pot să impun acasă o stație de încărcare auto, de exemplu, de la același Huawei, sau pot să folosesc o stație publică. Dar ce ar fi dacă, ca investiție, de investit într-o stație de încărcare publică? Deci, ăsta e un model de business nou, care la moment destul de multe companii cu care discutăm se interesează. Deci, în momentul în care deja avizele de raportare, parcurile, multe alte, spunem așa, probleme tehnice apar în a realiza o investiție, este o oportunitate de a investi într-o stație de încărcare auto. Deci, eu, analizând piața și având o analiză mai profundă, cred că într-un timp foarte scurt, odată cu stațiile de încărcare, stațiile de alimentare cu combustibil, vor începe să apară exact așa stații de încărcare auto. Deci, o stație de 10-20 de locuri, iată, de exemplu, asta e una, să zic așa, o mostră a stației de încărcare care a realizat-o Huawei, da? Deci, nu mai știu câte locuri aici, dar poți să investești într-o stație de 10-20 de locuri, unde profitabilitatea la moment este destul de ridicată. Este și partea de investiții, tot, ca și un parc fotovoltaic. Poate la moment încă nu este atât de problemă, nu este atât de avantajoasă recuperabilitatea acestui proiect. Dar, într-un timp foarte scurt, deja cum o să fie tot mai multe mașini, va apărea deja problema ca și cu parcurile fotovoltaice, că nu vor fi aviză, nu vor fi condiții de raportare și atunci să investești într-o parc cu stații auto, va fi mai complicat. Și aici, iarăși, vine soluția Huawei, da, unde, având un bloc, în cazul dat, un bloc mare power unit, da, îl conectezi la o sursă de curent și tu ai posibilitatea de a instala 10-20 câte locuri de parcare dorești cu încărcare auto. Și ce e mai important la toate, pe lângă faptul că tu iei de regulă curentul electric din rețea, tu ai posibilitatea să iei și curentul electric din panouri fotovoltaice. Deci chiar zilele acestea discutam tot cu partenerii de la Security Group, ce ar fi dacă de instalat carports, da, prin, nu știu, stații de parcare, la magazine, la centri careva mari, deci asta ar permite unul. Deci e același exemplu dat de carports, unde tu pui o parte din electricitate, ți-o produci nestătător prin panourile fotovoltaice și o parte deja tu o iai din rețea. Astfel tu îți diminuezi costul de achiziție curentului electric și poți să dai un tarif mai preferențial pentru beneficiarul final. Dar credeți-mă că într-un timp, cred că relativ scurt, acest trend va fi tot mai des utilizat ca model de business în Republica Moldova. Cam asta am vrut să vă spun. Vă mulțumesc foarte frumos pentru timpul acordat. Andrei Durbală, mulțumim! Da, și sper că dacă vor fi careva
cazuri, soluții tehnice de discutat, suntem încercați și am putea să ducem. Apropo, dumnealui a organizat și o mașină expozițională, dacă pot zice așa, cu echipament fotovoltaic, așa că nu vă rămâne decât să vă apropiați de dumnealui pentru mai multe detalii, sau de această mașină care se află în parcarea din spate și să descoperiți cu proprii ochi această tehnologie verde. Da, da? Baftă? Mulțumim! Iar acum am onoarea să vă prezint echipa de manager de vânzări și conducătorul departamentului de vânzări Energy Security, ca să-i cunoașteți la față și în pauza de masă să vă apropiați, să acordați orice întrebare sau să stabiliți o întâlnire pentru discuții suplimentare. Bună ziua, vă mulțumesc că ați venit. Am vrut să vă prezint echipa înainte de coffee break. Acum să avem un coffee break de 25 de minute, să fie destul de gustos, ca să în caz și vă puteți să înțelegeți cu asta care întrebare vedeți. Este Cătălin, Inga și Andrei, ceți vă rog jumătate pas înainte. Sunt managerii, project managerii, la care puteți adresați cu întrebările referitor la proiectele mari de 1 MW în sus, despre proiecte unde panourile fotovoltaic devin ca afacerea, ca business. Colegii Dumitru, Sergiu, Eugen și Victor, colegii să vă ajute în caz când aveți nevoie de instalați sisteme fotovoltaic pentru autoconsum și puteți primiți cu granturi de până 1.500.000 de lei. Adresați, vă rog, la băieți, să vă ajute, să vă răspund la întrebările date, plus dacă aveți necesitate sau ați gândit instalați sisteme de supraveghere video, tot prin granturi, unde se oferă 70% de granturi, tot puteți adresați la băieți. Eduard este directorul nostru de dezvoltare. Noastră, dacă aveți întrebări de obținerea creditelor, el tot să vă ajute, sau alte întrebări financiare. Mă numesc Alexandru Constantinopoulos, sunt director Energy Security. Vă salut, ne întâlnim la coffee break. Vă doresc o poftă bună. Mulțumim, domnul Alexandru și întreaga echipă. Stimată audiență, prieteni, vă rugăm după această scurtă pauză de cafea să nu plecați, deoarece în cele ce urmează veți afla o metodă inedită, cum investițiile în această tehnologie verde poate aduce venit pasiv, cum cu ajutorul stațiilor fotovoltaice puteți câștiga de la 10.000 de euro pe lună. Corect? Baftă și savurați cafeaua cu plăcere!
Stimată audiență, pauza de cafea este pe sfârșit, așa că vă invit înapoi în sală. Conferința începe în timp scurt. Doamnelor și domnilor, în timp ce reveniți în sală, insistăm să faceți o pauză, să vă opriți la Brandwell pentru a face câte o fotografie pentru amintiri frumoase. Mulțumim!
Doamnelor și domnilor, vă invităm să reveniți în sală, conferința informativă începe. Stimată audiență, în curând urmează și o pauză de masă în care veți avea ocazia să duceți discuții suplimentare, așa că insistăm, rugăm să reveniți în sală pentru a continua conferința. Mulțumim! Bine v-am regăsit, stimată audiență. Continuăm conferința despre investițiile în noile tehnologii verzi și continuăm să discutăm despre acest domeniu inovator care poate revoluționa business-ul moldovenesc cu Inga Bălucan, manager de proiecte la Energy Security, expert în sistemele de securitate și dezvoltarea stațiilor solare. A atras 9 dintre cele mai mari companii de construcții pentru colaborare cu City Security și a coordonat cu succes 34 de proiecte de stații solare. Vă rugăm în scenă, sub aplauze, bineînțeles. Bună ziua, eu mă numesc Inga, am foarte multe emoții, pentru început vreau să testez chestia asta. Este pentru prima dată. Nu, ceva, nu merge. Ok. Bun, mă ajutați, vă rog, cu prezentarea. Este. Așa. Deci, eu am să pun accent în prezentarea mea pentru investiția în energia verde și anume pentru reducerea costurilor la afacerile noastre. De ce a apărut acest boom cu energia verde? Deci a fost o criză în 2022, unde tariful la energia verde s-a ridicat de 3 ori, practic. Apoi, un alt factor declanșator a fost anume interesul de a face economii pentru facturile de lumină. Și încă un moment foarte decisiv
creditelor preferențiale de la stat. Deci o stație fotovoltaică trăiește 25-30 de ani. Deci avem o independență energetică față de furnizor. Așa. Ca finanțări, avem mai ales pentru beneficiarii noștri, noi am aplicat la granturi. Granturile pentru stațiile fotovoltaice sunt în mărime de 50% din valoarea proiectului, fără TVA. Unde răscumpărarea investiției este în doar 2 ani și 6 luni. Deci să luăm un exemplu de calcul. Să presupunem că avem o companie care are o factură lunară de 23.000 de lei. Deci anual această companie va avea cheltuieli de 276.000 de lei. Pentru a asigura această companie cu o stație fotovoltaică, din experiență avem nevoie de o capacitate de 130 de kW. Costul unui asemenea echipament, unei asemenea stații, este de 65.000 de euro aproximativ. Dacă e să aplicăm la granturi, atunci valoarea grantului pentru un asemenea cost, deci din 65.000 de euro, aportul dumneavoastră va fi de doar 38.000 de euro. Deci valoarea grantului 27.000 de euro. La fel, după calculul de mai jos, puteți vedea răscumpărarea acestui echipament. De ce acum este important să construim o stație fotovoltaică? Din păcate, la ziua de astăzi, capacitatea de racordare în rețea este puțină. Primim tot mai multe refuzuri la solicitări de racordare la rețea, deci pentru avize. Totodată, suma alocată din bugetul statului pentru granturi, practic, este la limită. Deci au mai rămas ca circa 20% din valoarea lor. De ce acum este important? Și de ce cu noi? Dacă e să luăm la ziua de astăzi, în ultimii 3 ani, am construit obiecte peste 33 de MW. Pentru beneficiare, companiile cu care noi am conlucrat, am obținut fonduri de peste 6 milioane de euro. Și rata de succes a dosarelor depuse de către compania noastră pentru beneficiarii noștri au fost de 98%. Deci noi ne-am specializat anume pe obiecte mari. Am început în 2022 și începutul a fost doar de la 50 kW în sus. Nu am lucrat cu casnicii. Pe piață suntem deja de 22 de ani, dintre care ultimii 3 ani am dezvoltat mai intensiv direcția de sisteme solare. Pentru produsul nostru, deci la stațiile fotovoltaice, oferim garanție atât pentru echipament cât și pentru manoperă. Avem propria echipă, deci noi avem și departamentul comercial, departamentul juridic, cei care sunt responsabili de pregătirea dosarelor corecte și departamentul tehnic, evident. Electricieni autorizați, ingineri, proiectanți, toți sunt ai noștri. Cum putem vedea dacă compania este eligibilă pentru a obține un grant? Deci, la proiectul de retehnologizare, ODA oferă un ghid. Conform codului CAIEN, ODA va analiza dacă este eligibilă compania sau nu. Deci, prima instanță vom verifica domeniul de activitate, conform codului CAIEN. Al doilea indicator este numărul de angajați. De el nu trebuie să prevaleze de 249, iar rulajul nu mai mult de 100 de milioane. La fel vor fi analizate și companiile afiliate. Deci, dacă e să analizăm colaborarea cu noi, colaborarea cu noi este în felul următor. După ce am verificat eligibilitatea companiei la grant, vom semna un act de contract, unde vom avea un avans de 30.000 de lei, după care va urma etapa de depunere cerere pentru a primi avizul de racordare în cazul în care el lipsește. Paralel vom lucra cu pregătirea dosarului pentru ODA. Răspunsul de la ODA va veni aproximativ în 3 luni,
de la beneficiar transferul aportului propriu, ceea ce ar veni cam 38.000 de euro. Peste aproximativ, deci peste aproximativ 3 săptămâni, ODA va transfera 50% din suma grantului către beneficiar. Și deja după darea în exploatare a echipamentului, ODA va transfera a doua parte de grant. Darea în exploatare, la fel o facem noi. Încă un proiect cu care noi lucrăm în strânsă legătură cu ODA este proiectul de digitalizare. În acest proiect noi putem conecta sisteme de securitate și putem obține o valoare a grantului de 70% din costul proiectului. Deci puteți dota companiile dumneavoastră cu sistem performant, unde valoarea investiției dumneavoastră ar veni doar 30%. Aceștia sunt reprezentanții care vă vor ghida atât pentru partea de digitalizare, cât și pentru partea de retehnologizare. Totodată vreau să menționez că în cazul în care companiile dumneavoastră sunt interesate să investească și în utilaje, la fel conlucrăm și pe partea de utilaje cu obținerea grantului prin programul RETEH. Eu mă numesc Inga și sunt responsabilă atât și de partea de net billing, deci ceea ce ține stații fotovoltaice pentru consum propriu, cât și pentru investiție ca afacere. Vă mulțumesc! Inga Bolocan, mulțumim! Mulțumim și Baftă pentru următoarele proiecte. Energy Security a sprijinit numeroase afaceri din Republica Moldova, construind stații fotovoltaice și, bineînțeles, atrăgând granturi de peste 6 milioane de euro direcționate către aceste companii moldovenești. Printre ele se numără și compania Lemcomerț. Din păcate, reprezentantul ei, Cristina Holba, nu a putut să ne onoreze cu prezența, așa că eu voi încerca în câteva cuvinte să vă povestesc despre acest exemplu de independență energetică. Este activă de peste 2 decenii, Lemcomerț este un furnizor de materiale de construcții și produse din lemn de calitate. Uzina se află în Chișinău și ea activează non-stop. Deci există utilaje în cadrul acestei mici uzine care sunt mereu puse în funcțiune, cum sunt cele de uscare lemnului, de exemplu. Așa că vă imaginați că povara facturilor la lumină pentru această afacere a fost întotdeauna una foarte mare pentru ei. Prin adoptarea energiei solare, compania Lemcomerț nu doar că a reușit să reducă semnificativ independența de rețeaua națională, dar și să-și reducă facturile cu până la 50%. Discutând personal cu doamna Cristina, ea a declarat că în unele luni facturile la lumină ajung chiar și până la 400.000 de lei. Adică în lunile unde cererea este mai mare, cum ar fi mai, iunie, iulie, august, atunci când, după cum bine știm, moldovenii sunt în reparații. Conform calculelor făcute împreună cu reprezentantul întreprinderii Lemcomerț, nou set de panouri fotovoltaice de la Energy Security cu putere instalată de 177 de kWh vor produce pe durata unui an 210 kWh, ceea ce îi va permite companiei să economisească anual 590.000 de lei. Deci 590.000 de lei este economia acestei companii din Chișinău, adoptând o stație fotovoltaică. Apropo, panourile fotovoltaice au fost instalate pe 3 acoperișuri diferite, adică inginerii Energy Security găsesc soluții pentru orice tip de acoperiș, orice tip de edificiu. Valoarea obiectului pentru această întreprindere a costat 2.500.000 de lei, inclusiv TVA. Grantul nerambursabil ODA găsit de Energy Security a fost de 50% fără TVA, deci 1.025.000 de lei. A costat grantul ODA. Întreprinderea Lemcomerț a trecut la energia solară datorită a 306 de panouri solare. O decizie inteligentă. Nu-i așa? Asta a fost scurta poveste despre întreprinderea Lemcomerț care a ales să investească într-un viitor mai verde. Cum să
să obțineți granturi de 1,5 milioane de lei pentru stații solare, ne va povesti Guțu Cătălin, coordonator de proiecte la Energy Security, lider în dezvoltarea proiectelor de energie solară. Cătălin a realizat cu succes Cătălin, îmi cer scuze. Mai multe proiecte, dar hai să povestești tu. Salutare! Mă bucur să vă văd toți aici și astăzi o să discutăm despre o investiție. În primul rând să spun mulțumesc Inca, care v-a prezentat cum puteți să economisiți bani, dar noi astăzi vom discuta despre posibilitatea a face bani prin o metodă pasivă. Dacă se poate prezentarea, vă rog. Super. Deci, ce înțelege un om, un moldovan, când aude o investiție pasivă? Asta e un apartament care îl cumperi, îl dai în chirie și asta e venitul tău pasiv. Noi, când auzim investiție pasivă, înțelegem asta în investiție în energie verde, o investiție în panouri, investiție în parcuri solare. Deci, noi am investit. Am investit în Taracleia, în 2 parcuri, câte 1250 de kW panuri solare, care ne aduc nouă câte 20.000 de euro lunar în total. Deci, când vorbim de o investiție, noi vorbim și despre un termen de realizare. De obicei, o reparație într-un apartament durează de minim 12 luni. Apoi, poți să primești acest venit. Noi, cu echipa noastră, realizăm proiecte în termen de până la 7 luni. Aici puteți vedea toate etapele care le parcurgeți împreună cu noi, până la final. Și cu siguranță, când alegeți un partener, alegeți un background, alegeți echipa. Și noi suntem din 2002 pe piața Republicii Moldova cu următoarele proiecte, precum Distribution Security, City Security, azi intrăm în România și cu siguranță suntem cu Energy Security, care din 2022 au realizat împreună 33 de MW parcuri solare, am obținut 6 milioane euro grant pentru clienții noștri și 22,5 milioane euro credit preferențial prin programul 373. De ce? Noi, că noi oferim servicii complexe, proiectul cheie, începând cu proiectarea, instalarea, livrarea, garanții în cadrul Republicii Moldova. Tot este la noi. Unde sunt banii dumneavoastră? Aici. Puteți să scanați și să primiți o consultare de la managerii noștri care vor spune, vă arăta care este procesul cu adem trecut împreună cu noi. Și de unde noi înțelegem că este oportun și avem posibilitatea să abilim această energie. În Republica Moldova, noi importăm peste 80% de energie la momentul actual. În cadrul Republicii se generează doar 8,6% de energie prin intermediul energiei verzi. Din 2018 până în 2022 au crescut doar până la 197 MW de putere instalată. Deci, acum este oportun să investești când până în 2030 statul are țintă nivel să ajungem până la 30% energie verde. Și vă ajută și ne susține prin intermediul acestei programe frumoase, prin 373, prin alte oportunități. Și ce înseamnă o investiție în energie verde? Înseamnă un business la cheie, fără griji, fără salariați, fără multe bătăi de cap contabilitești, fără importuri, exporturi. Simplu, pasiv, stația stă și vă generează venitul lunar. Deci, de unde să luați acești bani necesari pentru a investi în proiectele date? Pentru a putea realiza un proiect de 1 MW, aveți nevoie de un simplu aport propriu de doar 218.000 de euro. Restul, noi vă ajutăm să obțineți prin programul 373. Vă ajutăm cu business planul, vă ajutăm cu o consultanță la care bancă se va adresa să obțineți această finanțare. Și un punct foarte important, că la finalul de proiect, după ce îl dăm în exploatare, statul vă rambursează în totalitate TVA-ul, ce face rentabilitatea acestui proiect de până la 6 ani. Deci, încă o dată vă întreb, unde sunt banii dumneavoastră? Chiar aici. Guțu Cătălin, mulțumim! Mulțumim pentru expertiza dumneavoastră și multă baftă. Așa, mai există un studiu de caz destul de curios pentru dumneavoastră, așa că invit pe Glinjan Vlad, Project Manager Siemens Energy, care o să vă vorbească despre parcurile fotovoltaice Siemens. Bună ziua!
partenerii noștri de la Security Group, inclusiv și cu Longi și cu Huawei. Dar mai întâi de toate o să fac o scurtă introducere și o să prezint cine este compania Simples. Deci compania Simples este o mulțime de lumi, o mulțime de proiecte și totul acesta noi găsim într-o singură companie. Eu sunt sigur că majoritatea din voi au beneficiat de careva servicii la compania Simples. Noi suntem pe piață deja de 23 de ani și avem 24 de proiecte. Care este misiunea noastră pe piață? Misiunea noastră pe piață este totuși de a explora lumi noi și proiecte noi, astfel și asigurând un exemplu pentru restul antreprenorilor de pe teritoriul Republicii Moldova. Des ne punem o întrebare. Ce ar fi dacă? Ce ar fi dacă o să investim în energie regenerabilă? Ce ar fi dacă o să construim un parc fotovoltaic? Ce ar fi dacă o să construim al doilea parc fotovoltaic? Anume aceste întrebări și-au pus fondatorii companiei Simples, Dmitri Voloșin și Roman Știu. Deci, astea sunt proiectele Simples. Din ce puteți observa, noi nu ne limităm la un anumit domeniu. Avem proiecte din comerț electronic, cum ar fi 3D nou, Afișa. Totodată avem proiecte mass media, Pointem, Deșcirim, avem evenimente sportive, cum este Chișinău Maraton, Rubicon și printre toate acestea se numără și proiecte energy. Deci, la moment, noi avem o rețea de stații MKK pentru autovehicule electrice. Noi o dezvoltăm în parteneriat cu EV-Point și avem circa 14 stații și încă o stație este pe drum. Aceasta este harta cu amplasarea la stațiile noastre. Marea majoritate sunt amplasate, sigur, că în Chișinău, dar noi nu ne limităm doar la municipiul Chișinău. Trecem și nemijlocit la parcurile fotovoltaice. Noi avem acum un parc fotovoltaic pe panouri, capacitatea fiind de 1,3 MW, și al doilea parc fotovoltaic noi îl implementăm cu o capacitate de 5,2 MW. Cum și-a menționat Andrei, sunt două piețe la moment, noi am decis pe ambele să le explorăm. Primul parc este cu statut de producător eligibil, al doilea parc este pe piața liberă. Dacă un pic de cifre, din ce putem observa, parcul de 1 MW reduce emisiile de CO2 cu aproximativ de 780-1170 de tone per an. Asta cam ar fi echivalentul necesar pentru 37-55 de mii de copaci pentru a absorbi așa o cantitate. Iar al doilea parc, cifrele sunt și mai mari, acesta este 3120, 4680 de tone per an de reducerea a emisiilor CO2. Trecem și la partea economică nemijlocit, care este foarte importantă pentru toți antreprenorii. Și un pic de date statistici. Deci, parcul de 1 MW are o producere anuală de aproximativ 1.600.000 kWh, iar parcul de 5 MW are o generație aproximativ de 6.500.000 kWh. Dacă se estimăm tot acesta în venit pasiv, cum și-a menționat Cătălina, în primul caz noi avem un venit pasiv de circa 10.000-15.000 de euro lunar, iar în al doilea part, după estimările noastre, lunar ar fi un venit pasiv de circa 50.000 de euro. Deci, investițiile noastre în acest sector, la moment, este de 3.470.122 de euro și nu planificăm să ne oprim aici. Deci, noi suntem în continuare căutare de proiecte ready to build. De ce anume energie verde? Noi avem două motive principale. Primul motiv, asta este inclusiv și responsabilitatea socială a companiei Simples față de mediul înconjurător și față de statul nostru. Deoarece toți cunoaștem despre criza energetică, toți cunoaștem despre dependența Republicii Moldova față de sursele exterioare, deci asta cumva ajută și la depășirea crizei energetice. Și al doilea aspect, asta este business model de un venit pasiv cu implicații de surse umane minime. Cum a menționat și Cătălin, programul 373, la moment este cel mai bun program pe piața bancară, deoarece el oferă o dobândă fixă anuală, 3% în valori străine și 7% în lei moldovenești. În afară de aceasta oferă și o
deja în cazul al doilea parc, având un pic de experiență, noi am redus dublu acest termen. Au trecut doar o lună jumătate și noi am primit prima tranșă. Acum ne-am mijlocit despre partenerii noștri. Datorită la Security Group, noi cu toții suntem aici, vă rog să-i aplaudăm. Pot să menționez că primul parc a fost un fel de testare. Nu foarte am plăcut cum partenerii noștri de la Security Group și-au onorat obligații contractuale, fiind foarte responsabili și profesioniști. De ce noi cumva nu am avut mari dubii referitor la alege partenerul pentru a implementa următorul parc? De ce ambele proiecte de 1,3 MW și de 5,2 MW noi implementăm împreună cu partenerii noștri de la Security Group? Următorul partener, asta este Huawei. Andrei a prezentat softul Fusion Solar și anume compania Green Invest. Simple SRL este compania mamă la Green Invest, de ce toate datele care le-ați văzut sunt date reale ale companiei noastre. Următorul partener este Longi. La fel, deja a fost o prezentare sofisticată a acestor două branduri. Eu pot de la mine doar să adaug că aceste două branduri s-au manifestat ca unele dintre cele mai bune pe piață în domeniul său. De ce noi nu avem iarăși dubii care branduri să alegem? Totodată la parcul de 5 MW noi decis un pic să experimentăm și de ce noi o să folosim panouri bifăciale comparativ cu parcul de 1 MW. Deci, la sfârșit pot menționa că noi suntem în continuu motivați să investim în acest sector. De ce, în cazul în care sunt careva proiecte interesante, inclusiv ready to build pe teritoriul Republicii Moldova, pe teritoriul României, noi suntem gata să examinăm toate ofertele. Este poștă electronică, în caz de ceva aveți nevoie, puteți să apelați. Mersi mult! Vlad Bicijan, mulțumim! Stimată audiență, imaginați-vă un spațiu tropical de relaxare. Practic un litoral în care vă puteți relaxa în plină iarnă, dar și în orice alt anotimp. Pentru colaboratorii de top și parteneri de afaceri, Vara Arena poate fi cadoul perfect. O experiență memorabilă de parte de ritmul cotidian. Chiar acum vă invit să răsfoiți mapele dumneavoastră pe care le-ați primit la început de eveniment și să aflați dacă sunteți printre cei 10 câștigători invitați la inaugurarea Vara Arena pe 30 noiembrie. Iar dacă nu ați reușit să luați, să primiți o mapă la intrare, apropiați-vă de oricare dintre manageri și o să vă ajute. Sperăm că v-a plăcut această surpriză. Continuăm evenimentul și vreau să invit în scenă pe Constantoglu Alexandru, director comercial al Energy Security și director al City Security și Consulting and Digital. În cadrul grupului Security din 2015, Alexandru aduce o experiență vastă în dezvoltarea și implementarea strategiilor comerciale, contribuind la creșterea și extinderea serviciilor de securitate și digitalizare, dar toată lumea deja vă știe, domnul Alexandru. Astăzi am vorbit în engleză, am vorbit română, eu să vorbesc în rusă. Так, я хочу начать свою презентацию, казалось бы, простую истину, вместе сильнее. Именно этот принцип лежит в подходе, именно этот принцип лежит в нашем подходе к созданию нашего энергетического сообщества. Сегодня я больше буду говорить, про энергетическое сообщество. Инга говорила про то, как можно сэкономить на собственном потреблении. Каталин говорил, как можно зарабатывать на инвестициях в энергетические парки. Я расскажу, как можно заработать на инвестициях в энергетические парки. Вот. Индивидуальные усилия хороши, но коллективные инвестиции позволяют нам оптимизировать расходы, минимизировать риски, увеличивать нашу прибыль.
сегодняшних реалиях, особенно в сегодняшних реалиях можно именно совместно создать устойчивую, доступную инфраструктуру, которая приносит стабильную прибыль. Вот. Это что касается вместе сильнее. Итак, что же на самом деле такое инвестиция? Что такое инвестиция? Инвестиция, можно сказать простым языком, это место хранения денег. Да, всего лишь. Инвестиция – это место хранения денег. Деньги можно хранить в банке, деньги можно хранить купив недвижимость, или деньги можно засунуть в карман. Карман – это тоже место инвестиций. Вот. Но здесь важно понимать тот результат, который мы ожидаем получить от того места хранения, куда мы вложим наши деньги. Так вот, чтобы разобраться во всем этом и построить матрицу для принятия решений, куда инвестировать деньги, очень важно понять и иметь в виду 4 основных элемента. Это доходность инвестиций, это риски, это сроки и ликвидность инвестиций. Это очень важные 4 элемента, через призму которого мы принимаем решение, как делать наши инвестиции. Сейчас посмотрим пару примеров инвестиций. Да? Откладывать на срок. Это просто, но невыгодно. Потому что деньги мало того, что не приносят доход, они еще теряют своей стоимости за счет инфляции. Пенсионный фонд – это довольно надежный инвестиционный портфель, но деньги доступны только в пенсионном возрасте, и, как обычно, их недостаточно. Если нам, конечно, повезет, или мы так постараемся, чтобы мы живем до пенсионного возраста. Бизнес – это высокий риск. Бизнес – это высокая доходность в бизнесе, но здесь есть большие высокие риски. Не все бизнесы становятся успешными, и давайте говорить честно, не каждый человек является предпринимателем, да? И не каждый готов заниматься этим постоянно. Что все мы доходим до такого возраста, когда хотим, как говорится, выйти на пенсию, да? Ничего не делать, чтобы деньги были. Недвижимость. Недвижимость – это тоже хороший инвестиционный портфель, который стабильно и защищает наш капитал, но он требует контроля и он подвержен рискам колебания на рынке. А еще, если мы хотим получать доход от инвестиций, то тут тоже нужно влияние, тут нужен контроль, потому что это тот момент, когда мы сдаем в аренду. Вот. Депозиты. Депозиты – это довольно консервативный, надежный источник для инвестиций, но чаще всего у нас получается, что процентные ставки банков депозитов они ниже самой инфляции. Вот. Результатом каждой инвестиции это доход. Да, что же является результатом каждой инвестиции? Это доход. Доход, конечно, тоже бывает разным по степени вовлеченности. Чем больше мы вовлечаемся, тем, как казалось, больше дохода. Мы сегодня проговорим про пассивный доход. Если говорить простыми словами, что такое пассивный доход? Пассивный доход – это тот доход, который помогает нам создать или умножить наши ресурсы, при этом избежать инфляции и остальных потерь. Вот. Так, немножко подсказки. Да, в нашем же проекте пассивный доход возможен за счет инвестиций, вложений в энергетический парк, где все процессы от начала строительства до администрирования, до сдачи в эксплуатации, продажи электроэнергии контролируется командой профессионалов. Дальше хочу вам показать небольшую математическую сравнительную таблицу, сравнительную математику. Да? Что мы сделали? Мы взяли определенное количество, мы взяли 30% одинаковую цифру, 30% от суммы, которые нужны для инвестиций. Да? И расположили их по окупаемости и по заработку. Окупаемость это у нас просрок и по доходу. Недвижимость, как мы видим, это хороший инвестиционный портфель, хорошая возможность сохранить свой капитал.
и высокая доходность в течение 30 лет. То, что Каталин говорил, как вы можете также сами строить парки. Здесь у нас есть много наших партнеров, клиентов, которые сами строят парки. Они не дадут соврать, с чем они сталкиваются, когда мы сами пытаемся строить парки. Нам необходимо получить разрешение к сети, иметь собственность и арендный участок под станцию. Это нужно найти правильную компанию, которая это все построит. Необходимо еще это все обслуживать и администрировать. Этот процесс он требует большого вовлечения и большого контроля, да, и много энергии, конечно. И что опять здесь, такое сложность это есть, это сложно постоянно меняющаяся законодательная база. Что мы предлагаем? Наше энергетическое сообщество, это как инвестиционный портфель, он убирает все эти преграды. В данном случае наш клиент, он ориентирован только, в принципе, на получение дохода и уже не вовлекается, он занимается просто своими делами, не вовлекается во все эти сложные процессы. Это преимущество нашего энергетического сообщества, гибкость управления, безопасность. Ты не один. Это как многоквартирный дом, большой парк с долями по 1300 киловатт. Преимущество энергетического парка, энергетического сообщества, это то, что вы можете купить или продать свою дом. Из этого большого парка вы можете его сдать в аренду, вы можете передать его по наследству. Это тот пассивный бизнес-актив, не требующий вообще вашего участия. И что важно, что наша команда, мы знаем законодательство, и наша команда постоянно следит за всеми изменениями, которые есть в законодательстве, чтобы сообщество отвечало всем нормам и правилам. Это знакомый слайд, как Каталин говорил, кто мы такие. Наша компания с 2002 года. Наша компания с 2002 года. Мы являемся лидерами в системах видеонаблюдения и других технологических решений. Наш опыт в энергетическом секторе, большой опыт в энергетическом секторе помогает вести крупные проекты и обеспечить нашим инвесторам спокойствие. Наши инвестора знают, что их средства работают и приносят пассивный доход. Сейчас больше поговорим про наше энергетическое сообщество. Это большой парк из 32 мегаватт, он находится в Аргеве, в селе Ливан. Мы там подключаемся к линии 110 киловатт. Мы строим собственную центральную распределительную подстанцию, что обеспечивает то есть, давайте так скажу, оно уменьшает риски перенапряжения в сети и обеспечивает постоянную подачу электроэнергии в сеть. В двух словах, как устроена наша энергосистема в Республике Молдова. То есть эта линия, если знаете, небольшие столбы, 110 киловольт, это энергия, которая циркулирует по кругу. От производителя энергии в эту новую кругу. Дальше она через трансформаторные станции спускается, вторая плоскость ниже. Она спускается к линии 35 киловольт, оттуда уже подключаются большие потребители электроэнергии, заводы. И дальше с 35-й линии, оно еще ниже спускается к 10-й линии, 10 киловольт, где участвуют все остальные потребители. Понятное дело, что во всех этих сетках, 10-й, 35-й, чем больше потребителей, тем больше риск перенапряжения, тем больше отключений, постоянно кому-то что-то нужно, сеть отключается. Линия 110 киловольт, она отключается один раз в год на 2 дня для профилактики, и то в Аргеве, в Ливане. Мы подключаемся к двум линиям подстанций, к двум линиям сразу. То есть получается, если одна линия отключается, у нас автоматом срабатывают переключатели по циркулярной, мы подключаемся ко второй линии. Таким образом мы обеспечиваем нашему парку перманентное функционирование. Здесь нет риска перенапряжения. Плюс еще стоимость транспортировки, конечно, на 110-й линии, она немного дешевле. Поэтому
большого парка. Это наша команда из менеджеров профессионалов. Мы поможем вам с документами, поможем с получением с кредитами, также покажем всю прозрачность этого большого процесса от начала брони до получения дивидендов. Каждый менеджер в течение всего этого года будет вас сопровождать, вести и показывать всю эту прозрачность. Поэтому обращайтесь и предлагаем вам участвовать в этом. Вот. И отвечая на вопрос, зачем нам агрессия, мы скажем, что деньги легче зарабатывать в большом бизнесе. Наше энергетическое сообщество – это и есть тот большой бизнес, который состоит из совокупности вас, инвесторов, и нас. Этот бизнес, он будет ценнее, он и есть намного ценнее остальных мелких бизнесов. Вот, и благодаря он защищеннее и стабильнее всех остальных мелких бизнесов, благодаря за счет всей нашей совместной синергии, которая будет в этом энергетическом сообществе. Поэтому вместе мы сильнее. Спасибо, обращайтесь. Domnul Alexandru, mulțumim! Prieteni, evenimentul de astăzi nu este doar despre informații, ci și despre crearea relații noi. Tocmai de aceea vă invit să interacționați, să discutați cu speakerii de azi, cu managerii Energy Security, să întrebați orice întrebare aveți nevoie. Iar după asta, între timp, cât se pregătește un furșet delicios pentru dumneavoastră în sala de alături, vă îndemn să rămâneți aici lângă noi. Apropo, mai târziu va avea loc și o mică competiție de arm wrestling. Pentru voi, ca să vă mai degajați puțin. Mulțumim! Doamnelor și domnilor, totuși voi veni și cu un îndemn pentru dumneavoastră. Avem la dispoziție circa 30 de minute până când putem lua masa împreună. Între timp, vă îndemn să vă apropiați de domnul Andrei, care o să vă demonstreze acea mașină expozițională cu echipamente fotovoltaice, dar mai multe detalii despre el. Este o mașină parcată aici în spatele clădirii. Sunt sigură că veți găsi informații interesante. Mulțumesc, dumnealui este aici, în prima linie.